Hey guys, Dr. Axe here, doctor of natural medicine and founder of DrAxe.com. In this video, I'm going to train you on the top uses and benefits of the most powerful essential oil in the world, frankincense essential oil. Frankincense has been used for thousands of years for treating many conditions related to the immune system, inflammation, and even cancer. And I'll talk about where all of those benefits come from in this short training video. So let's start off talking about the amazing history of frankincense oil. First off, again, we know it's been referenced for thousands of years. In fact, it's referenced in the Bible when the three magi, also called the wise men, brought the infant Jesus gifts of gold, frankincense, and myrrh. And frankincense has been referenced to being as valuable as gold throughout history because of its medicinal benefits. Also, in looking at frankincense, there are many different types of frankincense, and its scientific or Latin name is called Boswellia. So when you are buying frankincense, you want to look for a brand that is more that follows organic standards in their farming, a brand that's therapeutic grade, and specific species of frankincense. My favorite species is called Boswellia farina. It's a type of frankincense that's found out of the Middle East, oftentimes areas like Oman, a very, very powerful type of frankincense, and it's called Boswellia farina. Also, there's Boswellia carteri, which is oftentimes found in Somaliland of Africa, and then also Boswellia sacra or Boswellia serrata. Oftentimes, those are often found in India today. And so again, there are many types of frankincense. You want to find a frankincense that's therapeutic grade, certified organic, and sourced indigenously when buying frankincense. Now let's talk about some of the incredible benefits and how to use this super oil on a regular basis. The number one benefit that you're going to find in a lot of studies today is frankincense's ability to fight cancer. Now, frankincense contains a compound called alpha-pinene, and pinene has actually been shown to have antiseptic properties, and in terms of petri dish studies, has been shown to fight cancer. That doesn't mean that frankincense oil is a cure-all. It does mean, though, that along with other therapies, frankincense oil could potentially be a natural cancer agent. Now, there actually was a case study done on frankincense oil, and it's been shown to be effective at actually fighting skin cancer. So if you know somebody with skin cancer, frankincense oil could potentially be, according to research, a treatment, again, not an only cure, but again, a treatment to be used along with other things in fighting skin cancer. So again, the anti-cancer properties of frankincense are powerful due to the sequestrins that are found in there, as well as alpha-pinene and the other beneficial compounds found in frankincense. Now, here is the second big benefit of frankincense, is it is incredible for your skin. If you struggle with acne, if you struggle with especially scars or stretch marks or any type of mark or redness on your skin, frankincense has the ability to even out skin tone. It's great for age spots, sunspots, acne, again, and any type of cellulite, varicose veins, any type of skin issue. Frankincense is probably one of my top two essential oils for anti-aging of your skin. Third big benefit of frankincense essential oil is its ability to reduce inflammation. That might be its most powerful benefit. The Boswellia species of frankincense is known for reducing inflammation, especially when it comes to your joints. And so again, if you have joint inflammation, skin inflammation, or any inflammatory skin condition, start using frankincense on a regular basis. Now, the main way I recommend you use frankincense is topically, okay? And so again, if you've got a skin issue developing, hey, about 2 to 4 drops of frankincense on an area, or mixing frankincense oil with a carrier oil or something thick, kind of like a shea butter. Okay, shea butter, jojoba oil, coconut oil, mixing it in that area, rubbing it directly on the skin is so beneficial. Also, therapeutic grade and certified organic frankincense has been shown to be GRSA, so that means it's safe to take internally in proper dosages. So typically you can do 2 drops on your thumb, rub it on the roof of your mouth is a great way to actually get it into your body internally, or taking it in capsule form to naturally reduce inflammation within your body. So of some more benefits of frankincense and using it on a regular basis, another one of my favorite uses for it is for supporting the immune system. If you want to protect yourself against
different types of bacteria or getting a cold and flu. Let's say if you're going to the office or your kids are going to school, taking several drops of frankincense and rubbing it on the lymph nodes of the neck is a great way to naturally support the immune system. Another big way that I love to use frankincense oil is for meditation and prayer and to increase spiritual awareness. In fact, the Eastern Orthodox Church often still uses frankincense. That's where we got the word incense, the smell of frankincense, because of its great smell and its ability to reduce brain inflammation, which in turn allows you to better focus, pray, connect with God, meditate, and have a clear thoughts in thinking. So again, frankincense oil, amazing. I know some yoga instructors who diffuse it during class. I know I myself, oftentimes I wake up in the morning and anoint my head with oil, with frankincense and myrrh, and then spend time being grateful, with visualization, with prayer, reading scripture. All of those things are great and a major benefit of using frankincense oil. And remember this, one of the things that I always say, when in doubt, use frankincense. If you want to know the best essential oil in general for its general health benefits, frankincense oil is one of the best because of how it benefits the immune system. It benefits your cells. It benefits your respiratory system. It benefits your liver. It benefits almost every cell and tissue and organ of your body. So again, frankincense oil, very, very powerful. And if you want to learn more about frankincense oil, you can do a Google search online of Dr. Axe frankincense, and you'll see I've written several cool in-depth articles on all of the benefits and how to use it to take your health to the next level. So again, if you want to use the king of essential oils, frankincense is your best bet to take your health to the next level. And hey, don't forget, if you want to learn more about the amazing benefits of essential oil, make sure you subscribe here to my YouTube channel. Hey guys, this has been me, Dr. Axe, talking about the many benefits and uses of frankincense essential oil. I was amazed at the place. I wondered how anything could survive. It was so hot, you know, maybe about 130 degrees Fahrenheit on the ground there, and almost no vegetation. You know, it was just such a barren, hard place. It was different in Somalia. It's a really hard part of the world, and the people live a very hard life. The Sanaag region is where the Almado mountain range is, and all the residents come out of this area. And a third of the population lives there, and it's their only source of employment and access to any sort of resources. They have no other industry that they can depend on other than the frankincense industry. We had to disrupt what existed there. We had to change things. Dave Sterling and Emily Wright went to northern Somalia and Basaso first, before anyone, before doTERRA really had any strong initiatives happening in that region. And what they saw gave them the idea that we can really make a big change in this region. And they gave us the direction to, you know, you need to go there and you need to fix some stuff and make it better because there's a huge need. We had to give them that seed of hope. And it's been amazing to see the change that has happened in just a few years. أنا أقول نفتي ذو واحد عبد الله سعيد عود عرهالي إن كنا أنا دلوا محمد عبد الله بعلي هذا وأنا دلوا ودي إذا ما أنت بدر وادي وأنا قط صا من كون صا حرانا يوبرتي كني مي من كحل الإيرمان ثم كرمير كسام رهيم بانوت ما دي مركا إلى سد هو بيسوم نفعتني وشورتني وإلى هاي مبرتن لسك دبر حري قون روما قون كتير حري مركا إن شغلة لازم وشغلة بيد عاق في عن هذا دريب كبو مهنو لكن مر أن يب مر كيب كله لا السينة شركة لخ يب ستوك ما لقيش يقو العاق ورات ما دوح كيب ستو وأحسن مال قلي أو العاق وسيري مثله لكن واحد هلا يسا إت كيب ست مر كذا يستي ديار كوتا. What you have are individual harvesters who live in villages and will go collect from a region that they have access to by tribal right. And will then sell to shopkeepers in their village who then sell down to middlemen who eventually get all that resin to a port and sell it to the Europeans and the Arabs and to us and such. This was all happening without any real organization.
And unfortunately, it left the harvesters at a real disadvantage because they had no idea the value of their product. They have no protection. They have no real bargaining power. The harvesters were really getting pennies for their resin. At the time, it was 0.8 cents per kilo, but there was huge, vast amounts of resin moving out. And the harvester was being cheated by the middlemen. And all this resin was going to the UAE, to Yemen, to all these other places. We moved them out of the way, bypassed them, and went directly to the people, formed the cooperatives. No one has ever done that before, to have these landowners and chiefs together, working together and in a cooperative. It's never happened in their history, in fact. One of the benefits of being on the ground and getting to know the area and how the industry works, you can immediately find ways to improve it. We thought that there'd be a great benefit to having some more organization. And so we have built warehouses throughout the mountains and large collection sites that function as kind of a co-op, and they are organizing harvesters, villagers, shopkeepers, and other traders throughout the industry into kind of one network that is working together and collectively. We're now employing thousands of women who are cleaning the resin, making sure they have safe conditions and are also getting paid well. And this organization has done a lot of things, not only to improve the supply chain, but to provide much more security and employment and fairness for more of the actors in the business. This has required a tremendous amount of building trust and relationships with the many clans that are involved, all the way to coordinating and collaborating with the government in sustainability initiatives that they are working on to ensure that the trees can be around for a very long time. Woman, I want to see that tree real close as possible, okay? Right there? Yeah. That's a carteri, that's dying. If a tree is over-harvested, what we mean by that is that there's too many cuts on the tree, and that the way that the cuts are made are too deep. If there's too many cuts, if they're too deep, if they're too close to the roots, all of these things can lead to mortality and death for that tree. doTERRA reached out to me based on my work and wanted to know how to collaborate and how to help. That's what we need more of. We need more companies to follow this lead and to participate in coming up with solutions and strategies that support a robust frankincense economy and long-term sustainability and support for the communities who deliver this raw material to the world. We feel very responsible to make sure that we can maintain the sustainability and do it in a way that is going to be long-term beneficial for the people and the trees. It's been amazing to see the change that has happened in just a few years. To look at the women who didn't think that anything was going to change in their life, and to now be able to come in and pay them a fair wage that they can depend on year after year after year, to pay their husbands a fair wage, to go out and harvest these trees that have been passed down from father to son, from generation to generation, and to educate their children, to give them a chance to truly be able to change their circumstance. And we are all the beneficiaries to continue to use this amazing, beautiful oil. Through schooling, through supply of medicine and food and fairer wages and better work environments, I think the work that has been done there has been critical and will be long-lasting. Frankincense has long been recognized for its value, especially as an essential oil. Its powerful aroma is distinctly known and is prized for its many health benefits. Distilled from the Boswellia tree, it has been used for thousands of years. While the resin from the tree possesses many different properties,
It is most highly regarded for the oil it contains. Often referred to as the king of oil, it's highly revered for everything from digestion to beauty. It's truly one of nature's most valued gifts. Rich in alpha pinene, frankincense is soothing and extremely beneficial for skin health. More significantly than any one single compound, however, frankincense is rich in monoterpenes, which have a wide array of benefits, making this oil effective for a variety of uses. I believe this is one of the primary reasons frankincense offers appropriate cell protection and support. Its broad-spectrum activity can support cells and system function throughout the entire body. Frankincense is for everyone. Our bodies are in a constant state of challenge and resolve physiologically. Everyday circumstances can be unique as well as repetitive, and our body experiences changing health needs almost daily. Because frankincense is multifunctional, it is an oil that is foundational and one you most likely need on a daily basis. One of the keys to successful usage of any essential oil is consistency. Oftentimes, smaller amounts routinely is much more effective. Taking advantage of the value of this oil can be as easy as diffusing or breathing in the aroma. It is potent yet mild and can be used internally and topically. I recommend that you use the method you are most comfortable with. Most use frankincense for its positive effects on emotional and cognitive function. It even helps to support appropriate neurochemical responses and the endocrine system as a whole. One of my favorite reasons for using frankincense, however, is its protective support to cells and helping the body to manage healthy inflammatory responses. It makes sense why frankincense is so diverse and beneficial to nearly everyone. Okay, everyone. It's even effective for soothing agitated muscles and tissues. I believe there are limitless ways that doTERRA's certified pure therapeutic grade frankincense can enrich your health and wellness. Here are just a few simple ways to start using one of my favorite oils today. Diffuse frankincense to create feelings of peace, satisfaction, and an overall sense of mental wellness. Aromatic use of frankincense can promote healthy lung function. Take a few drops internally to promote the health of your liver, digestive, and urogenital functions. Take internally to support the whole of your musculoskeletal system, which includes your joints, muscles, ligaments, structural tissues, including bones. Frankincense will provide the extra protection you need to withstand the day-to-day stresses of life and the normal aging process. A few drops twice a day can support healthy cell function. In a capsule or directly under the tongue is a great option. For younger children, I love using frankincense on the bottom of the feet. I believe this oil can benefit the entire family. In addition, applying the oil to the bottom of the feet can stimulate relaxation and balance the mood. Use frankincense as a part of your daily beauty routine, and it can help to reduce the appearance of blemishes and rejuvenate the skin. Frankincense, when used in this way, provides direct support to the underlying tissues of the skin, making the skin more radiant and resilient to detrimental health effects. There are literally dozens of species of Boswellia trees, but there are generally are only four which produce true frankincense resin, which the oil comes from. doTERRA uses three of these species, Carterii, Frariana, and Sacra, to distill a unique certified pure therapeutic-grade frankincense, which is exclusive in its benefits, quality, and purity. Frankincense truly is the king of oils, so when you are in doubt as to which oil to use, make doTERRA frankincense your first choice and most trusted choice. Many people don't realize that frankincense was the first worldwide export, and it all began in Oman thousands of years ago. There is such a rich history. Boswellia sacra is the frankincense species that is sourced from Oman. Frankincense was more precious than gold, had a higher value than even gold. The frankincense trade route, it began there in Oman, went up through Yemen, and then up along the Arabian Peninsula, all the way up to Petra, where then the reports that took it out to the rest of the world. I want to introduce you to Ashad. He's our frankincense partner from Oman.
We've just come across a frankincense tree that has recently been scored. If you look at the distance between the first incision and the second, it's about 2.5 feet. This is the correct way of harvesting. So you want about 2.5 feet. That's between, right, yeah. Between each and incision. Yeah. It starts off like a milky liquid and then dries out into crystals. And then they drop. After about 2 weeks, it will be collected by the harvesters. After the second week, they'll come back again and make another incision in the same spot. And they make the first incision, you do not have a lot of resin which comes out. Second incision, it increases. Third, you get much more resin out. This was made last year and it is healing. Right. So they have not touched this area at all. Once once the season finishes, this particular area will be left to rest. Because of our partnership with Ashad and Saeed, in 2020, we will propagate 20,000 new Boswellia sakura trees in Oman. There's already 500 in the ground. They're thriving. Many of them are several years old. It's like a baby growing. Yeah. And this thing is going to be, this is going to grow into a big tree. That is going to support many, many different projects in the future. And this is the heritage. This is the heritage of a country, of Oman. What's in this bottle? I say love. You see, in Somaliland, living is hard and opportunities are scarce, especially for our daughters. But doTERRA saw our devotion to frankincense trees, trees that we've harvested for generations. We formed a partnership, and since then, everything has changed. My husband no longer fears corrupt middlemen or poor harvests because doTERRA guarantees a fair market price as well as prepayments. I no longer dread being harassed while sorting the frankincense resin because doTERRA ensures a safe working environment. But most beautiful of all, my little girl is no longer forced to work next to me because doTERRA has built schoolhouses to empower all of our children. This journey of love doesn't end here. Once I've sorted the purest resin, it's shipped to doTERRA's distillery in Bulgaria, which responsibly employs dozens of local artisans. Unlike other companies, doTERRA uses organic methods of harvesting and distillation to gently preserve the frankincense therapeutic properties. Then the oil makes its way to doTERRA's state-of-the-art lab, where scientists apply the most advanced tests to ensure the oil's purity and potency. doTERRA has even partnered with over 100 research, university, and medical facilities to find the best applications of essential oils. Ultimately, doTERRA does all this because it cares about your family as much as it cares about mine. What's in this bottle? I say love. Bună seara, vă spunem. Bună seara și bine ați venit la întâlnirea din această seară. Am început această întâlnire cu o scurtă, un colaj practic de filmulețe despre uleiul de tămâie, frankincense, pentru că este regele uleiurilor și este și regele acestei luni. Prin faptul că se regăsește la o promoție specială despre care o să vorbim la sfârșitul acestei întâlniri. Eu sunt Simona Dărăbant și împreună cu Dan Oros ne-am gândit să vă invităm în această seară împreună cu alți câțiva prieteni care vin să ne vorbească din propriul lor domeniu de activitate. Respectiv avem invitat un medic, avem invitată pe Claudia Lupu, care este medic de medicină de familie, însă este un medic special
căruia îi place să studieze în permanență și căruia, care într-adevăr și-a dedicat viața pentru a ajuta oamenii cu soluții și în special cu soluții care să vină să îi ajute în mod natural. Și atunci doTERRA s-a potrivit mănușă în viața ei. Și astăzi ne-a pregătit informații despre uleiul de tămâie și beneficiile lui din perspectivă științifică și medicală, după cum ziceam, din domeniul de acțiune. O să ne întâlnim mai încolo cu Claudia. O invităm și pe Mara să își pornească camera și să ne salute. Camera și microfonul. O avem invitată și pe Mara Mitu. Mara este colegă de-a noastră și membru în echipa noastră, este psiholog și psihoterapeut, lucrează foarte mult cu uleiurile în cabinetul ei și o să ni se alăture în seara asta pentru a ne vorbi despre uleiul de tămâie și influențele psihoemoționale ale acestuia. Mara, te salutăm! Bună seara și mă bucur că suntem împreună! Ne bucurăm și noi să te avem alături. Și de asemenea, Dan v-a pregătit ceva, dar de data aceasta din ipostaza meseriei lui, dacă pot să-i spun așa, este vorba despre visul lui devenit realitate, despre ceea ce îi place să facă în viața asta și anume să vorbească despre uleiul de tămâie din perspectivă spirituală, utilizări și beneficii. Din ipostaza profesorului de yoga și a practicantului cu experiență de peste 26 de ani în acest domeniu. Deci ca să fie clar, visul meu nu a fost să vorbesc despre tămâie. Așa. Visul meu a fost și de fapt menirea aceea de a oferi ghidare în domeniul spiritual. Dar aceasta include multe, multe alte aspecte și o să punctez atunci când o să-mi vină rândul mai multe. Exact. Lucruri. Iar eu la sfârșit am să vin și o să fac o concluzie în care o să vă reamintesc și alte utilizări ale uleiului de tămâie în domeniul frumuseții și regenerării pielii. Ca să acoperim așa uleiul de tămâie din toate direcțiile, dar înainte de a începe am să vă rog pe live-ul de pe grup să ne salutați, să ne dați un semn că se aude și se vede ca să știm că totul e în regulă și putem merge mai departe. Da, e în regulă. Da, în principiu ar trebui să fie în regulă. Bun, în regulă. Atunci, o să începem întâlnirea noastră, iar pentru sfârșit v-am pregătit și niște testimoniale ale unor persoane care, evident, câteva, da, pentru că nu avem cum cu toții, cred că avem testimoniale cu uleiul de tămâie, însă am ținut să aducem câteva speciale aici și o să le invităm pe doamnele respective la sfârșitul întâlnirii când vine momentul să vă povestească cum le-au ajutat și cum le-a schimbat viața uleiul de tămâie. Așadar, o să începem întâlnirea noastră invitând-o pe Claudia, noi ceilalți o să ne închidem camerele, iar Claudia, medicul nostru de suflet, pentru că ne este foarte dragă, o să ne prezinte ce ne-a pregătit din perspectivă științifică și medicală despre uleiul de tămâie. Bună seara! Mă bucur să fiu în această seară cu dumneavoastră și vă felicit că suntem împreună. Îmi doresc să aflați lucruri noi despre tămâie și despre ceea ce poate face tămâia pentru sănătatea noastră, uleiul esențial de tămâie. Ca și, să zic așa, formarea mea profesională este de medic de medicină de familie, dar fiind pasionat, așa cum zicea și Simona, de medicina aceasta pe de-a întregul, să zic, integrativă, iubesc foarte tare aromaterapia, fitoterapia și gemoterapia și uleiul de tămâie îl iubesc în mod special pentru proprietățile lui terapeutice. Și după cum ați văzut și în filmulețele de dinainte, tămâia pe care o avem de la doTERRA în aceste sticluțe este de fapt un amestec din patru specii de tămâie. Este intitulată tămâia regele uleiurilor și e bine că se numește așa, pentru că într-adevăr calitățile terapeutice pe care le are tămâia sunt extraordinare și o să punctez câteva dintre ele astăzi. Cele patru specii din care este extrasă tămâia
pe care o primim de la doTERRA sunt Boswellia carteris, Sacra, Papyrifera și Freireana. Și iar, după cum ați văzut și din filmulețe, țările din care provine această tămâie sunt Oman, Somalia și Etiopia. Și este extraordinar că putem avea această minunăție în casele noastre. Pe mine m-a convins, eu folosesc uleiurile esențiale din 2012, iar cele de la doTERRA cred că de vreo 3 ani, iar ceea ce m-a convins la doTERRA a fost acest site care se numește Source to You, unde, de ce m-a convins pe mine, fiind medic de profesie, este foarte important să văd anumite lucruri scrise, să zic așa, negru pe alb. Și atunci m-a interesat foarte mult să aflu despre uleiurile esențiale, ce conțin ele și dacă într-adevăr sunt niște substanțele pe care le conțin au efect terapeutic. Și doTERRA ne pune la dispoziție prin intermediul acestui site, Source to You, posibilitatea de a ne introduce, de a vedea, să zic așa, raportul fiecărui ulei în parte, uleiuri care sunt extrase dintr-un singur tip de plantă, așa cum se întâmplă și la tămâie. Și această sticluță de tămâie pe care o vedeți aici este chiar tămâia pe care am primit-o luna aceasta cadou la comanda de 200 de puncte și bineînțeles că am fost curioasă să introduc cifrele, sunt niște cifre, cred că da, cei care aveți uleiuri acasă, pe fiecare sticluță de ulei există niște cifre scrise cu alb și o literă. Iar acele cifre și literă le putem introduce pe acest site, Source to You, aici unde scrie să introducem ID-ul de calitate al sticluței, iar acolo vom regăsi un raport. Este ca un fel de raport de analiză a uleiului respectiv, așa cum mergem uneori din când în când la medic și cerem să ne prescrie niște analize și mergem și ni le facem, așa putem să vedem o analiză a acestui ulei. Bineînțeles că eu am fost curioasă să văd analiza uleiului meu pe care l-am primit acum la promoție și în momentul în care introducem aceste cifre de pe fundul sticluței, ni se dă să descărcăm un rezultat al testului în format PDF și, bineînțeles, acolo găsim, eu am făcut așa câteva prin screen-uri din rezultatul uleiului meu, ni se spune aici, după cum vedeți, că acest produs, deci tămâia de la doTERRA, analizele au ieșit bine, nu s-au constatat contaminări sau modificări ale uleiului și că această sticluță de ulei, uleiul din această sticluță, conține ulei esențial de tămâie din speciile acelea și că este potrivit pentru a fi folosit. Și bineînțeles, ce mai este de precizat la uleiurile doTERRA și alt lucru care m-a cucerit pe mine este această certificare CPTG, care înseamnă că avem niște uleiuri certificate ca fiind pure și cu grad terapeutic. Pentru mine ca medic, dar nu numai atât, ca om în principiu, mă interesează ca produsele pe care le folosesc să fie de calitate și bineînțeles dacă folosesc un produs la care îmi doresc să obțin un efect terapeutic, chiar aș vrea să obțin acel efect terapeutic. Iar doTERRA se asigură prin această certificare CPTG și aceste multe analize, deci un ulei este analizat, deci îi se fac unui ulei aproximativ 176 de analize, cred că uneori mai mult decât ne facem noi ca și oameni analize și atunci pentru mine a fost foarte important să știu acest lucru și să știu că tămâia pe care am primit-o acum la promoția de 200, dacă îmi voi cumpăra o tămâie anul următor sau voi mai primi, să zicem, anul următor la promoția din decembrie următor încă o sticluță de tămâie, trebuie să mă asigur că tămâia de acum va avea și la anul aceleași efecte terapeutice.
Iar doTERRA se asigură de acest lucru prin acest este un întreg ritual, să zic așa. Sunt foarte multe testări și validări, o testare primară, secundară și apoi validarea finală, înainte ca uleiul de tămâie sau orice ulei de la doTERRA să ajungă în sticluțe la noi. Și atunci aceste uleiuri ajung în sticluțe către vânzare și ajung la noi acasă doar în momentul în care ele au trecut de toate aceste validări. Ceea ce este extrem de important pentru mine și pentru că recomand aceste uleiuri persoanelor care de obicei vin la mine când au probleme de sănătate sau vor să rezolve ceva și atunci vreau să mă asigur că în momentul în care recomand un produs vom obține și un efect terapeutic cu acel produs. Iar extragerea tămâii se face din rășina arborilor de tămâie, așa cum ați văzut și în filmulețe, prin distilare la abur. Și ceea ce este foarte important, nu o să vă încarc cu foarte multe noțiuni așa de chimie, dar este important doar de precizat faptul că principalii constituenți ai unui ulei, aceia ne dau efectul terapeutic ca și la medicamente. Să fac așa un paralelism, pentru că lumea este folosită cu, să zic așa, sigur ați luat măcar o dată în viață un medicament sintetizat chimic, dar fiecare medicament sintetizat chimic are o anumită substanță activă care îi dă efectul terapeutic. La uleiurile esențiale, ceea ce îmi place mie foarte mult este că un ulei esențial nu are doar o singură substanță activă, ci are mai multe substanțe active, dar dintre aceste substanțe active predomină câteva care ne dau efectul terapeutic principal, să spun așa. Iar la tămâie, componentele principale ale uleiului sunt alfa-pinenul, alfa-tuienul sau tujen sau fiecare cum vrea să pronunțe, limonenul și mult mai multe componente. Eu în analiza acestui ulei m-am uitat pe ea, aici n-am desfășurat-o că era de câteva pagini și am văzut că acest ulei conține 60 de substanțe active, dintre care predominant, să zic așa, se găsesc cele trei, alfa-pinenul, alfa-tuienul și limonenul. Ele sunt ca și substanțe, pare așa complicat, nu trebuie neapărat, nu trebuie să ținem minte aceste denumiri, ci doar să știm că ele fac parte din două grupe diferite, care se numesc monoterpene și sexfiterpene. Grupul mare sunt terpene și se împart în monoterpene. Monoterpenele au 10 atomi de carbon, iar sexfiterpenele au 15. Ce este important la acest lucru este că componenta monoterpenică din uleiul de tămâie, care e limonenul, și mult mai multe și alte componente din cele 60 care se găsesc, ele ce fac, de fapt, reprogramează celula la parametrii stabiliți inițial de creator, de mama natură sau cum să-i spunem. Și atunci eu m-am bucurat foarte tare să descoper acest lucru. Cumva știam din intuiție că uleiurile acestea fac foarte mult pentru corpul nostru și când am descoperit în literatura de specialitate faptul că, de fapt, aceste componente monoterpenice din uleiul de tămâie, de fapt, ce fac? Noi folosim tămâia zilnic, fie că o folosim pe tălpițe, fie că o folosim sublingual, fie că o folosim în capsulă, ne ajută ca celulele noastre să revină la starea inițială, să zic așa. Iar sexfiterpenele acestea, care sunt alfa-pinenul și tuienul, ce fac ele? De fapt, cumva folosindu-le, ele șterg informația greșită din celulă. Și atunci, mi se pare foarte important faptul că putem să folosim și putem să avem la îndemână această minunăție care să ne ajute ori să ne menținem starea de sănătate, ori să o îmbunătățim. Principalele proprietăți ale uleiului esențial de tămâie de la doTERRA proprietatea principală ar fi proprietatea antiinflamatoare, dar nu numai atât. Fiecare ulei are la fel mai multe proprietăți. Tămâia este antiinflamator, antidepresiv, anticarcinogenic, este antioxidant. Sunt extrem de multe proprietăți pe care le are un ulei. În orice cărticică vă uitați despre uleiuri,
De obicei aveți la sfârșit un cuprins și la fiecare ulei sunt 3-4 rânduri scrise cu proprietățile uleiului respectiv, care au fost descoperite în timp. Modul de utilizare al uleiului de tămâie, cred că mai ales cei care folosesc deja uleiul de tămâie îl știu, este partea aromatică, adică îl putem pune în difuzor, bineînțeles, îl putem inhala din sticluță direct pentru proprietățile pe care le are. Bineînțeles, îl putem aplica topic și Simona o să ne vorbească de partea de frumusețe cu tămâia. Intern îl putem lua și, bineînțeles, îl putem folosi, este un ulei blând, îl putem folosi pe piele nediluat. Partea internă mi se pare foarte importantă mie ca om și ca medic, pentru că ajungând uleiul de tămâie în interiorul corpului nostru, el are șansa, îi dăm șansa să acționeze și să ne ajute să ne vindecăm sau să ne îmbunătățim starea de sănătate. Am pus aici câteva semne ale inflamației. De ce? Inflamația, cred că fiecare dintre noi în viața aceasta ne-a durut ceva la un moment dat. O mână, un picior, o articulație, să zic un genunchi, un umăr, ceva ne-a durut, capul sau o măsea sau ceva s-a întâmplat în corpul nostru. Durerea, când apare durere în corpul nostru, înseamnă că acolo s-a produs o inflamație. Și semnele, să zic așa, semnele pe care noi le învățăm la școală și cred că le-am învățat și în liceu, semnele inflamației sunt cele 5 semne cardinale: rubor, calor, dolor, tumor și funcțioleză. Adică când apare durere, da, aceea este dolorul, da, durerea specifică inflamației. De obicei când avem o inflamație într-o zonă, zona respectivă se înroșește, e caldă dacă punem mâna pe ea și poate să apară chiar o creștere în volum a zonei respective. De obicei creșterea în volum se observă, să zic, la articulații, da, ne doare un genunchi, un umăr sau ceva. Iar și funcțioleza mai apare, adică țesutul lezat, țesutul inflamat își pierde funcția. Adică, să zicem, dacă este cazul când ne doare, ni se inflamează genunchiul, automat funcțioleza înseamnă că nu mai putem, ne doare genunchiul când mergem, da? Și ne scade funcția, nu-l mai putem folosi ca atunci când nu ne mai durea. Și ce este important de reținut, aș spune eu, în cazul inflamației, este că dacă inflamația este acută, da, sunt inflamații care apar și dispar destul de rapid, în câteva zile sau poate în câteva ore, atunci inflamația acută, ea se vindecă, deci ori se vindecă, ori se formează un acces sau se vindecă cu o rană. Dar în cazul inflamației cronice, sunt inflamațiile care de obicei le avem la persoanele care sunt după o anumită vârstă. Sunt inflamații cronice care se manifestă, majoritatea le știți poate de la părinți, de la bunici, ca și, da, artrite, diabet, boli cardiovasculare, astm, boli respiratorii, care acolo au o componentă inflamatorie, dar este deja o inflamație cronică, da? Pentru că nu s-a vindecat în câteva zile, să zic așa. Și atunci e foarte important că cu ajutorul uleiului esențial de tămâie și a rășinilor de tămâie, acestea pot acționa la nivelul cascadei inflamației. Avem acolo, deci în corpul nostru se întâmplă foarte multe, foarte multe lucruri în momentul în care apare inflamația. Nu trebuie reținute lucrurile acestea, doar vi le-am pus ca să vedeți cât de complex este corpul nostru și cât de știe el acolo să acționeze, să facă în momentul în care este o problemă acolo, să apară o inflamație, să apară niște substanțe care să ajute în vindecare. Iar probabil că fiecare dintre noi am luat cel puțin o dată în viața noastră un antiinflamator sau poate unele persoane nu, cei care suntem mai tineri poate că nu au avut nevoie, dar aceste substanțe antiinflamatoare de sinteză pe care le folosim, le recomand, să zic așa, în terapia alopată, ele acționează, după cum vedeți aici, sunt niște semne, acționează la nivelul unor, în cascada inflamației, pentru a opri toată inflamația care vine de acolo și toate problemele care vin din inflamație, durerea, vasodilatația și toate lucrurile care apar acolo. La fel,
Sunt câteva studii, sunt mai multe studii, că am căutat pe PubMed, sunt multe sute de studii am găsit despre tămâie, uleiul de tămâie și despre acidul bozvelic, care și el acționează, și o să vă arăt acum câteva dintre studii, acțiunea componentelor din tămâie asupra acestei cascade a inflamației. E important să știm că, de fapt, ele, tămâia, uleiul esențial de tămâie și rășina de tămâie, da, acționează la nivelul acestei cascade a inflamației și ne ajută să fim mai bine. La fel cum acționează într-un fel, dar pe alt nivel, medicația de sinteză. Partea bună la de ce mai iubesc eu uleiurile esențiale și fitoterapia, adică tot ce ține de partea de medicație din plante, este că ele nu acționează doar la un singur nivel, pentru că acționează la mai multe niveluri, pentru că au mai multe substanțe active. Și aici, în acest studiu, puteți dumneavoastră să, nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, puteți să intrați pe PubMed și să căutați, sau pe alte surse unde sunt publicate studiile. Aici ne arată că tămâia, da, inhibă lipooxigenaza, care este o enzimă aici din cascada acidului arahidonic, care, inhibând această enzimă, ce se întâmplă? Nu o să mai avem vasoconstricție, bronhospasm și toate problemele care apar. De obicei, acestea apar, să zicem, în probleme, că acum suntem în sezon cu probleme respiratorii, apare în cazul în care avem o afecțiune respiratorie. Și nu numai. Această cascada acidului arahidonic se întâmplă când avem o inflamație în corp. Și atunci, acest studiu arată că bozvelia, că speciile de bozvelia ne ajută, să are efect antiinflamator prin inhibarea acestei lipooxigenaze, și ce mai spune aici, că reduce riscul de apariția astmului bronșic, bineînțeles că are acțiune antiproliferativă la nivelul tumorilor și foarte important, acționează la nivelul colitelor, adică avem efect terapeutic în colitele ulcerative, în sindromul de colon iritabil, în bronșite și sinuzite. Adică sunt denumiri probabil de boli pe care le-ați auzit în cazul în care, nu la dumneavoastră, poate la un prieten sau la o mamă sau la o bunică, că de obicei ei se confruntă cu dezechilibre de genul acesta în corp. Un alt studiu ne arată, ce mai vreau să vă spun este că din rășina de tămâie, eu am aici un borcanel cu rășină de tămâie, luat dintr-o țară, nu chiar din țările enumerate acolo, și din această rășină, pe lângă, deci se obține uleiul esențial de tămâie și se mai obține acidul bozvelic, care și el are efect antiinflamator obținut din rășina de tămâie, care noi îl găsim în acest produs minunat de la doTERRA, se numește Alpha CRS, care este un produs, să zic așa, eu îl recomand ca și antioxidant antiinflamator. Conține acid bozvelic, conține deci rășină de tămâie, la care efectul este extrem de important, și la fel mai găsim rășină de tămâie în produsele doTERRA, în Deep Blue Polifenol, care la fel eu le recomand persoanelor care au boli dintre acestea inflamatorii cronice, care sunt de mulți ani și care trebuiesc cumva aduse la echilibru. Și atunci le recomand să folosească, deși aceste produse, Alpha CRS-ul și Deep Blue Polifenol, dar bineînțeles este nevoie și de tămâie, de uleiul esențial de tămâie. Și la fel, un alt studiu ne arată că ce s-a observat, că acidul bozvelic, cel din rășina de tămâie, ne ajută la pacienții cu poliartrită, da, cu colitele acestea, problemele din acestea de intestin cronice, colitele ulcerative, boala Crohn, sigur ați auzit prin familie de ele sau la prieteni, în cazul astmului și în cazul anumitor tumori. Și asta nu o spun eu, o spun studiile, și eu mă bucur că există aceste studii cumva independente care sunt publicate în PubMed și pe alte surse, unde noi ne putem uita și putem vedea ce efecte pot avea
aceste uleiuri esențiale minunate. La fel, am mai găsit un studiu care ne arată activitatea tot așa antiinflamatorie și antidepresivă a substanțelor conținute în tămâie și este foarte important pentru că aceste componenta antiinflamatorie și antidepresivă este extrem de importantă în această perioadă. De ce? Pentru că, datorită contextului în care ne aflăm, afecțiunile care apar au, bineînțeles, o componentă inflamatorie. Și atunci este important să avem în farmacia noastră de acasă, farmacia noastră naturală, este nevoie clar să avem un ulei esențial de tămâie de la doTERRA, produsele CRS și Deep Blue Polyphenol, bineînțeles uleiurile de citrice, deci sunt mai multe elemente, să zic așa, care ar trebui să nu lipsească din farmacia noastră de acasă, farmacia noastră naturală. Iar depresia în contextul actual, și sigur Mara o să ne spună despre partea aceasta, influența uleiurilor esențiale în partea emoțională, deci cum ne ajută ele pe partea emoțională, dar faptul că sunt studii care arată efectul antiinflamator și antidepresiv este foarte important, este un aspect important. La fel, un alt studiu ne arată, am găsit acest studiu pentru că avea legătură cu o discuție și o pacientă, să spun așa, care mi-a cerut ajutorul într-o situație de acest gen, în care s-a arătat prin acest studiu că specia de Boswellia sacra, da, uleiul esențial din Boswellia sacra poate să supreseze, da, agresivitatea, să zic așa, cancerului de sân. Este în acum sunt destule situații în care apare această afecțiune și atunci, pe lângă, în funcție de persoană, cât este de pregătită pentru o anumită terapie, este bine să îi putem ajuta. Și acest studiu m-am bucurat să îl găsesc. Știam despre efectele uleiului esențial de tămâie în această zonă, dar este important și atunci când avem studii făcute care arată că au fost, cu ajutorul uleiului esențial de tămâie din Boswellia sacra, s-a obținut o supresie a celulelor respective. Și atunci este bine și acum se urmărește și se încearcă să se fac studii, trialuri preclinice și clinice, tocmai pentru a putea evalua în continuare eficacitatea, siguranța și eficacitatea uleiului esențial de tămâie, pentru a fi folosit ca și ajutor în tratamentul diferitelor tipuri de cancer. Ceea ce mi se pare extrem de important și este o evoluție extraordinară a medicinii. Și sper că poate până o să mai fiu eu aici pe pământul acesta să putem să se predea și la facultate partea aceasta de medicină integrativă. Noi la facultate nu am învățat decât medicina alopată, să zic așa, adică cum tratăm cu medicamente de sinteză, care bineînțeles că medicamentele de sinteză au plecat tot de la inspirate din natură. Și sper ca încet, încet să ne întoarcem către natură mai mult și chiar să se ajungă la facultatea de medicină să avem cursuri de medicină integrativă, adică cum putem ajuta omul pe de-a întregul, atât pe partea lui fizică, atât partea lui emoțională, spirituală, să zic așa, minte, trup, suflet, cum îl putem ajuta. Intenția mea este, eu nu m-am mulțumit doar cu partea aceasta de medicină alopată de sinteză, pentru că îți dai seama în momentul în care te întâlnești cu atâți pacienți că nu este suficient și că sigur este mai mult și poți să faci mai mult și în momentul în care începi și studiezi și te interesează subiectul, informațiile vin către tine și atunci de obicei
apar informații și la momentul oportun, atunci când suntem pregătiți să le îmbrățișăm. De aceea, cred că cei care sunteți în seara aceasta alături de noi, sunteți pregătiți și să aveți, să integrați în viața dumneavoastră, pentru cei care încă n-au făcut-o până acum, să integrați aceste soluții naturale. Este o altfel de medicină. Este o medicină care ne întoarce către natură, către ceea ce suntem noi cu adevărat și care ne ajută să ne menținem starea de sănătate sau atunci unde este cazul să o îmbunătățim. E bine de menționat, adică vreau să vă menționez faptul că eu consider, poate că și dumneavoastră, că sănătatea este un dar pe care îl primim și este nevoie să o întreținem această sănătate zi de zi, picătură cu picătură. La fel, pentru a susține sănătatea pe de-a întregul, sunt câteva postări pe grup despre simfonia celulelor. Sunt aplicațiile, sunt niște aplicații minunate. Eu le iubesc, de ce? Că iarăși seamănă foarte mult cu partea de medicină. Sunt niște aplicații, voi ne-a rugat să nu mai folosim cuvântul de protocol, sunt niște aplicații cu uleiuri esențiale în funcție de afecțiunile cu care se confruntă fiecare persoană în parte. Le-am marcat cu albastru pe cele care mi s-au părut cele mai frecvente în ultima perioadă. Apar foarte multe afecțiuni cardiovasculare, digestive, bineînțeles infecțioase, și inflamatorii și respiratorii. Și ce sunt aceste protocoale? Protocoale, aplicații, simfonia ale celulelor. Sunt niște aplicări. De obicei sunt 9 uleiuri plus uleiul purtător, cam 10 uleiuri la fiecare aplicare, care se pun pe spate și pe tălpițe într-o anumită ordine pentru a putea obține efectul terapeutic pe care ni-l dorim. Și ce este de menționat la aceste simfonii ale celulelor este că, de aceea le-am și pus aici, sunt 19 la număr. Toate aceste simfonii încep cu uleiul de tămâie și sigur nu este întâmplătoare folosirea uleiului de tămâie la aceste simfonii. De ce? Pentru că toate uleiurile care se folosesc în aceste simfonii, bineînțeles că ele lucrează împreună, au efect sinergic și aditiv și atunci ce se întâmplă? Corpul este ajutat să se însănătoșească. Sigur, cei care le folosiți ați văzut efectul lor rapid, mult mai rapid decât medicamentele de sinteză. Noi le folosim în cazul când putem să folosim aceste simfonii ale celulelor o dată pe săptămână, în funcție de, putem să ne alegem dintre ele ce ne place și ce ne dorim sau, bineînțeles, dacă ne confruntăm cu un anumit dezechilibru în sănătate, să îl folosim, bineînțeles, specific. Dacă ne doare o mână sau un cot sau un genunchi, folosim o aplicare pentru inflamații. Dacă avem o problemă infecțioasă, o aplicare pentru bolile infecțioase. Dacă avem o problemă respiratorie, care acum sunt mai frecvente și datorită contextului și datorită sezonului, putem face o aplicare pentru susținerea aparatului respirator. Eu cu asistentele cu care lucrez facem acest lucru o dată pe săptămână, eu le aplic lor, iar mie mi-aplică soțul meu acasă. Și atunci avem așa o susținere a sănătății în fiecare săptămână. Nu este nevoie să ne confruntăm neapărat cu o problemă de sănătate pentru a folosi aceste simfonii. Și este bine să aveți o asemenea cărticică acasă și să le testați pe fiecare în parte. Aici este doar un exemplu al unei simfonii a celulelor cu kitul de bază, pentru că majoritatea persoanelor care au deja Condotera și noi am început tot cu kitul, cu Home Essential Kit, și acesta este un exemplu de cum putem să folosim simfonia celulelor să ne susținem sănătatea. Iar aici această imagine cu coloana și cu tălpițele
am zis că sunt sugestive ca să înțelegem mai bine acțiunea uleiurilor. Deci în momentul în care noi le aplicăm pe, la nivelul coloanei vertebrale și la nivelul tălpilor, acolo avem proiecția, deci pe tălpi avem proiecția organelor și atunci uleiurile merg și acționează la organele respective, iar la nivelul coloanei, după cum vedeți în imagine, fiecare vertebră, fiecare între vertebre acolo avem filete nervoase, fiecare filet nervos dintre acela merge și comunică cu anumite, cu anumite organe, da? Și atunci automat uleiul se absoarbe în corpul nostru, ajunge în circuitul sanguin și bineînțeles că merge și își face treaba. Iar având în vedere că avem un sezon cu răceli, să zic așa, putem să facem, unde mai putem să folosim uleiul de tămâie, putem să ne facem borcanul minunat, borcanul de miere, miere aromatizată cu uleiuri esențiale, în care, bineînțeles, în acest borcan, nu, după cum vedeți, nu lipsește, nu lipsește tămâia, da? Iar celelalte uleiuri le regăsiți în kitul de bază. Este un borcanel care stă în masa, pe masa de la bucătărie și fiecare când are nevoie își poate lua după necesități câte o linguriță, se ține în gură, uleiurile acționează la nivel local și de acolo se absorb în circuitul sanguin. Este foarte importantă în perioada aceasta curățarea gurii, da, și a nasului și dezinfectarea aceasta, ca să nu dăm șanse nimănui să stea acolo prea mult timp. Și atunci borcanelul acesta este minunat să îl aveți deja preparat acasă și când este nevoie să îl folosiți. Puteți să folosiți și preventiv în cantitate mai mică. Și cum mai putem să susținem organismul în aceste perioade? Bineînțeles, este flumul acesta, în care, bineînțeles, există tămâia. Există o variantă, adică să luăm intern uleiurile esențiale. 5 dintre ele sunt din kitul de bază: tămâia, lămâia, oregano, ongardul și melaleuca sau arborele de ceai. Ele se pot lua în capsulă la nevoie, în funcție de, se pot lua și de două, se pot lua și la 4 ore, și la 6 ore, și la 12 ore, depinde de fiecare corp în parte. Este o variantă foarte eficientă de a combate simptomele de răceală în această perioadă și este o variantă foarte naturală, adică naturală de a ne menține sănătatea. Și sunt găsiți pe grup postări separate cu flum și cu foarte multe detalii. Eu am vrut doar să le punctez cum să putem susține sănătatea la nivel fizic. Uleiurile, bineînțeles, nu au efect doar la nivel fizic, ele sunt mai mult decât atâta. Ele acționează atât la nivel mental, sufletesc. Sunt multe, multe lucruri despre care putem să vorbim, dar am zis că partea aceasta fizică este importantă. Având un corp sănătos fizic, din punct de vedere fizic, bineînțeles că putem să ne, să avem grijă de, de familia noastră, să, să facem ceea ce ne place în această viață și atunci este important să avem și o stare fizică bună. Și bineînțeles, starea emoțională și sufletească e foarte importantă și închei prin faptul că menționez așa și reamintesc că, de, că sănătatea aceasta este o stare bună a organismului. Deci noi știm cum suntem sănătoși atunci când ne simțim bine și suntem energici și facem ce ne place fără probleme. Clar suntem, avem o stare bună de sănătate, nu trebuie neapărat să ne spună DEX-ul, dar ce am mai vrut să menționez este că de asemenea în DEX găsim termenul acesta de homeostazie, care înseamnă echilibru al, al mediului interior al individului. Și noi când suntem sănătoși, avem starea asta bună pentru că în interior lucrurile, totul este în echilibru. Și la fel, uleiurile, ce fac ele, deci asta este extraordinar, ele merg și rezolvă cauza dezechilibrelor noastre și atunci ne aduce fiecare celulă din corpul nostru în echilibru. Și doar un reminder, să spun așa, că viața este un dar minunat de care e bine să ne bucurăm și sănătatea este un dar de care suntem responsabili să avem grijă. Și atât am avut să vă transmit în această seară și sper că câteva lucruri
vă sunt de folos. Mulțumim, Claudia, o prezentare extraordinară. Vedeți, tămâia este un ulei deja, aș zice, super cunoscut. Eventual, da, chiar să opriți și share screen-ul, da? Așa? Deci sunt multe, multe, foarte multe informații despre tămâie, pentru că este un ulei extrem de util, foarte cunoscut, aș zice, în același timp, însă atât de multe lucruri noi am învățat în seara asta de la tine, cu toate că sunt o grămadă de postări puse și pe grup și pe internet găsim despre beneficiile uleiului de tămâie. Însă mi-a plăcut tare mult ceea ce ne-ai pregătit, exact așa cum am și zis din perspectivă științifică, eu sunt fan, mi-e place întotdeauna să văd și dovești științifice. Așa că o concluzie, am remarcat efectele puternic antioxidante, antiinflamatorii, exact cum ziceai și tu, orice problemă în organism vine și cu inflamație sau orice inflamație cauzează și o problemă sau arată că există o problemă și atunci ne ajută foarte mult uleiul de tămâie. Ca să nu mai menționăm faptul că, așa cum ați văzut acolo, pe mine m-a încântat în mod deosebit acel slide în care, de pe PubMed, da, unde se vorbea despre apoptoza celulelor tumorale și efectul uleiului de tămâie în moartea, practic apoptoza selectivă, da, a celulelor tumorale. Asta mi se pare absolut extraordinar, să poți să lucrezi cu ceva natural, selectiv, exact pe, pe problema respectivă, având în vedere faptul că, și aici tu ca medic, da, poți să ne confirmi, noi tot dezvoltăm tot felul de celulele tumorale, există în corpul nostru pe tot parcursul vieții, ele apar, dispar, scopul este să nu le lăsăm să se dezvolte haotic, da? Așadar, uleiul de tămâie administrat zilnic, da? Exact. Sublingual. Da. Asta am vrut să menționez, da, deci în fiecare dimineață. E ceva de avut tot timpul și de folosit în fiecare zi. Am remarcat și efectele pe sistem respirator, deloc întâmplător, el se regăsește în foarte multe blenduri. Da? Apropo și de blendul Holiday Peace, pentru că este doar acum în perioada sărbătorilor și e o combinație de brazi, da? Merge foarte tare bine pe respirație, plus tămâie, plus vetiver. Deloc întâmplător, este adăugată tămâia în foarte multe blenduri și miroase extraordinar. Dincolo de efectele psihoemoționale despre care o să ne vorbească Mitu Mara în continuare, de altfel e ridicat mingea la fileu când ai pomenit acolo despre aceste probleme cu care se confruntă tot mai mulți oameni în perioada aceasta. Mara o să vină să ne dezvolte acest subiect, exact. Da, mie mi-a plăcut foarte mult și sunt convinsă că tuturor le va fi foarte utilă prezentarea ta și îți mulțumim foarte mult, Claudia, pentru intervenția ta și pentru tot ce ne-ai pregătit. Super documentată. Super documentată și pe gustul meu, așa. Și eu vă mulțumesc foarte mult și chiar am vrut să vin cu ceva care nu este... Nu am găsit ceva de genul ăsta și de asta am vrut să caut pe PubMed și pe unde ne instruim noi, să vedem că sunt și sunt foarte multe, erau sute de studii și eu am selectat doar câteva, doar ca să punctăm puțin niște lucruri și să mai deschidem apetitul oamenilor dacă își doresc să studieze în partea asta, dar este important faptul că avem aceste minunății și faptul că sunt certificate, este o dovadă că le putem folosi cu încredere. Exact. Obținem efectul terapeutic. Și sunt de folosit un alt lucru pe care l-am mai remarcat din ceea ce ai transmis tu, este faptul că le folosim zilnic, le combinăm între ele, da? Deloc întâmplător, ne-ai vorbit și despre uleiul de tămâie și despre alfa-CRS și despre deep blue polyphenol complex. Alfa-CRS care e parte componentă din Lifelong Vitality Pack. Programul de bază de la doTERRA. Exact. Programul nutrițional de bază. Deloc întâmplător au fost incluse acolo toate aceste lucruri pentru că avem nevoie de ele zilnic. Exact, da. Așadar, întotdeauna vom aborda, exact cum spunea și Claudia, iubesc medicii care abordează holistic, așa că tu, Claudia, tu știi că te iubesc, da, te iubesc acum cu atât mai mult, care abordează holistic sănătatea și nu ne privesc ca pe niște mașini la care acționăm asupra câte unei părți, ci într-adevăr tot organismul nostru funcționează unitar și atunci e important să intervenim unitar și de fiecare dată să venim din toate direcțiile,
sinfoniile celulelor despre care ai vorbit și care de altfel toate încep cu uleiul de tămâie, da? Adică este extrem, extrem de important să îl avem în casă și să-l folosim zi de zi. Și dacă tot am zis că abordăm sănătatea din toate direcțiile, Mara, te rugăm să preiei legătura, da, și să ne vorbești din experiența ta de psihoterapeut, să ne spui cum te-a ajutat în practica ta uleiul de tămâie și uleiul în general, dar uleiul de tămâie pentru că el este regele acestei întâlniri. Așa e, vedeți ce am în mână eu? Da. Da. În mână. Asta este noua modalitate de a pune tămâia. Dacă voi vorbeați despre tămâie sublingual, dacă și Dr. Hill spune că am putea să o bem și în apă, e minunată, pusă în acest difuzor mic, în care poți pune o picătură, două maxim, pentru care o capacitate mai mică, și atunci faptul că este independent, poți să-l folosești fără să încărcat fiind. În felul ăsta poți să ai aproape de tine și să inhalezi orice ulei, dar acum, pentru că vorbim de tămâie, o să-l folosim cu tămâie. Este ceea ce eu am în cabinet și de regulă folosesc, am eu unul lângă mine și unul lângă client și chiar invit la început, da, să inspirăm pentru a ne relaxa, pentru că ăsta este efectul pe care îl aduce tămâia. Vreau să-i mulțumesc Claudiei pentru că a vorbit și ea și pus acolo pe slide-uri acele studii care fac legătura care vorbesc despre inflamație, despre depresie. Mai mult decât atât, vreau să spun că au fost studii făcute într-un spital în care unul din psihiatrii a observat cum faptul că pacienții primeau și antiinflamatoare, pentru că erau și alte situații fizice, da, medicale, acolo unde erau pacienți care primeau și antiinflamatoare, se reducea rata depresiei. A fost o informație interesantă pe care am auzit-o așa de ceva timp. Deci, este o legătură foarte mare între inflamație și depresie, dacă vorbim despre ea. Și cum știm că tămâia este un antiinflamator, cu atâtea studii în spate, deci cred că este de mare ajutor să știm lucrul ăsta, de ajutor chiar și în situațiile în care vorbim de tulburări de nivel de ordin psihic, da? Ce îmi rămâne mie să vă vorbesc despre tămâie din perspectiva asta a psihicului, da? În ce fel ne ajută atunci când avem sau experimentăm emoții mai puțin bune, le spun eu, deși se uzitează destul de mult emoții negative, nu-mi place să le numesc neapărat negative, deși pe celelalte le numesc pozitive. Emoții mai puțin bune, da, când și ele pot fi, cred că fiecare dintre voi știți că ați trecut prin situații în care v-ați simțit, abandonați, deconectați, chiar și deconectarea spirituală, când suntem triști, da, când suntem furioși, când simțim că nu mai găsim soluții, depășiți de probleme. Faptul că am putea să luăm o picătură, două de tămâie, pe care să o aplicăm pe zona inimii. Îmi place foarte mult să folosesc pe zona inimii, pentru că este un efect imediat când vorbim de suflet, de psihic, atunci când ne simțim îngrijorați, da? Punem mâna, dar chiar asta și facem, de fapt, la propriu. Ne simțim greu, rău, facem gestul ăsta și atunci putem pune tămâia pe zona inimii, pentru că chiar este de un real ajutor. Difuzată, cum ați văzut, și poate că destul de des, cel puțin în perioada asta, este de folosit tămâia, cu atât mai mult cu cât este oferită gratuit și asta este o minunăție. Asta mă face și pe mine să o folosesc din ce în ce mai mult, cel puțin în perioada asta. Tămâia poate fi pusă în
poate fi pusă și difuzată, da, poate fi pusă aplicată pe anumite zone, poate fi aplicată nu numai în zona asta, ce recomand iarăși și am observat că există există un efect așa pe care persoana îl spune, da, după ce îl folosește, chiar și pe zona aici unde este fontanela, da? O picătură, două de tămâie poate să aducă rezultate. Deci când experimentăm emoții mai puțin bune, să ne folosim de tămâie, aș putea să vă mai spun că ea face o cel puțin din încercările, experiențele și din toate combinațiile pe care le-am tot făcut de-a lungul timpului și eu sunt de vreo 3 ani în doTERRA și am tot experimentat. Face o combinație foarte, combinațiile bune ale tămâiei sunt cu melisa, aș putea să spun, și poate în perioada asta chiar este de un real ajutor, dacă vorbim de toate, eu știu, tot ce înseamnă virus și soluțiile astea, soluții pentru problemele sezoniere, cu mirul, da, că este unul din darurile aduse pe lângă tămâie, pruncului Iisus, cu mușețelul roman camomil, iarăși se combină foarte bine cu rezultate bune când vorbim despre emoțiile mai puțin bune. Cu iaropom este iarăși o combinație bună. Acum să vă povestesc și despre cum am putea să stimulăm sau să ne aducem, emoții pozitive. Da? Tămâia ne ajută în sensul ăsta pentru că ne dă sentimente de protecție, ne dă acel sentiment de echilibru, de conectare la eul interior. Mai îmi amintesc cum se vorbea despre tămâie atunci la apariția unui copil în familie. Când era adus acasă, tatăl își punea în palme tămâie și își lua copilul în brațe și îl mângâia. Primul lucru era să-l mângâie pe cap, da? Și să, în felul ăsta, aducea o conectare emoțională între copil și tată, de altfel copilul fiind în legătură mai strânsă cu mama inițial, da? Având rolul ăsta, da, chiar și de protecție. Copilul a dus acasă, da, folosim tămâia în sensul ăsta de protecție. Dacă vorbim de folosirea tămâiei la copii, aici am avut ceva experiențe. Am o nepoțică mică, de fapt nu mai este chiar mică, îmi place mie să spun mică, are 6 ani, dar de-a lungul timpului, din acești 3 ani care au curs, am tot folosit tămâia în nenumărate situații, da, tot ce înseamnă răceli sau, eu știu, înțepături unde au fost niște rezultate de wow, fără niciun plânset, înțepături de albine, mă refer, la situații de agitație, să spunem, da? Imediat am luat tămâie și am aplicat-o la copii, aplicată topic, da? Pe tălpițe, pe coloană. Eu nu folosesc neapărat tămâia singură, vă spuneam de combinații. La copii am combinat-o și am și recomandat-o acolo unde au fost situații de care au venit în cabinet, da? Cu copii care au ADHD, care au, eu știu, dificultăți de comportament. Combinat, la fel, vetiverul merge într-o foarte bună combinație cu tămâia. Roman camomil, la fel, se combină foarte bine când vorbim despre copii, pusă pe coloană, pe tălpi, doar poate fi pusă și pe în zona fontanelei așa o picătură, nu este nicio problemă, cel puțin din eu am asta am experimentat faptul că noi am folosit pentru nepoțică. Mai este o zonă în care iarăși se pot pune uleiurile esențiale. Este zona umbilicului, da? Acolo, pentru că acolo sunt o groază de terminații nervoase și efectul iarăși este unul poate mai rapid, oricum eficiența uleiurilor este incontestabilă. Este un efect vizibil mai rapid sau în felul în care te simți, să spun, da?
O combinație, iarăși cu uleiul Balans, da, pentru că vine la fel în ajutor. În cabinet, vă spuneam că folosesc atunci când emoțiile sunt persoane care sunt destul de încărcate emoțional și atunci, tocmai pentru a mai dilua din emoții, ca să putem să susținem acel act terapeutic, folosim tămâia chiar și în diffuser, că oricum este pregătit acolo lângă client, și inhalată. Am reușit să observ cum aduce, se vede, cum se reconectează, cum lucrurile devin oarecum mai ușoare, cum este, se simte mai în stare să vorbească despre greul lui față de momentul în care a venit, când, eu știu, acolo dificultățile sunt destul de mari în a gestiona emoțiile, mă refer, da? Da, zilnic sublingual. Ce îmi place, după ce l-am auzit pe Dr. Hill spunând că e minunată și în apă și că se poate lua și în apă, de altfel și eu mai foloseam sublingual, dar dacă am ocazia și sunt la un pahar cu apă, pot să pun o picătură și atunci știu că o introduc în corpul meu și în forma asta. Haideți să vă spun acum și o să vă dau și câteva combinații pe care eu le-am folosit, unde am avut rezultate, am avut rezultate în diferite, nu le-aș numi neapărat afecțiuni, tulburări, să spunem, dar tulburări ușoare, da? Faptul că, aș mai preciza doar că tămâia potențează efectul altor uleiuri, asta am observat și asta m-a condus spre a face combinații de regulă și de a nu-l folosi neapărat independent decât dacă este ceva specific. Potențează efectul altor uleiuri cu care intră, da, cu care îl combinăm. Și aici am făcut combinații referitoare la emoționalul care ține de endocrin, da? Aici am obținut niște rezultate grozave în care am folosit tămâie, salvie, bergamotă și un uleiul de tangerin. Combinația asta reduce foarte mult anxietatea. Deci creează o stare foarte bună peste zi. Luată în capsulă câte două picături din fiecare, este ca și cum ți-ai asigura ziua, așa cum noi avem în laudătera, cum este și Mitomaxul, care lucrează cumva pe reducerea de cortizol și te ajută cumva să te adaptezi mai bine pentru ziua care începe. Deci o combinație de genul ăsta ajută foarte mult dacă vorbim de anxietate. Și acum cred că și văd și observ și e destul de neplăcut să văd că din ce în ce mai mulți oameni încep să se confrunte cu anxietatea, datorată și contextului. E destul de dificil și cred că modalitățile astea alternative ne-ar putea ajuta să nu crească în intensitate, pentru că anxietatea crescând în intensitate conduce la situațiile acelea de atacuri de panică, unde deja suntem, ne confruntăm destul de greu cu el, nu știm ce să mai facem și atunci faptul că folosim preventiv și recomand asta în ideea de a folosi preventiv, nu neapărat când suntem în afecțiune la propriu, te ajută cumva să te așezi mult mai bine pentru ziua respectivă. Deci, pentru frică, tămâie cu juniper berry pot fi puse pe zona în spatele rinichilor, unde sunt suprarenalele, da, ele răspund cumva de toate emoțiile de genul ăsta. Vă mai pot spune că tămâia aplicată și inhalată creează chiar o motivație pentru schimbare. Ne ajută atunci când suntem sau avem nevoie mai mult de motivație pentru schimbare. Scoate adevărul interior la lumină. Și vreau să vă mai spun acum o combinație interesantă pe care vă puteți face, să o aveți făcută în rolon și să o folosiți zilnic ca și un parfum până la urmă, că noi oricum folosim acum uleiurile și eu am renunțat de mult la folosirea parfumurilor pentru că uleiurile sunt mult mai plăcute și mult mai și
dacă mă refer și la efecte, deja e grozav. Ori un parfum nu face efecte bune, baneștii dezechilibrează endocrinul și atunci mai bine un parfum făcut din uleiuri. Și aici voi spune așa, la tămâie vom pune 3 picături într-un rol de 10 ml, vom adăuga bergamotă 2 picături, portocale sau tangerin. Eu merg foarte mult pe combinația asta de tangerin, o asociez pentru că la fel merge foarte mult în reducerea anxietății, e legat așa de partea asta de psihologie, să zic, da, și atunci eu tot mă refer la asta. Vetiver la fel 2, din toate puneți câte 2, tămâia se pun 3 și salvie. Salvia este excepțională, iar în combinația cu tămâia și cum vă spuneam cu bergamot și tangerin, este un echilibrator al sistemului endocrin grozav și cu efecte indiscutabile. Astea făcute și folosite de câte ori puteți. Deci de câte ori puteți mai mult, pentru că mă refer acum la efectul lor în contextul în care trăim. Sunt de ajutor la nivel de stări, de starea pe care ne poate o crea. Ce am observat și este o chestie foarte haioasă, aș spune, că îmi doream să-mi dispară ridurile dintre sprâncene, mă gândeam la variante din astea invazive și am uitat așa un timp de lucrul ăsta, dar eu pun zilnic, îmi pun și la rutina de dimineață și la rutina de seară, pun tămâie pe zona de între sprâncene, acompaniată de Intune, pentru că este mă ajută și în concentrare și atunci eu folosesc chestia asta, dau mai întâi cu tămâie, cu rolonul cu tămâie, după aceea pun Intune-ul, înainte puneam și roz, dar alternez. Eu chiar spun că la nivel de concentrare, pentru că face o mai bună concentrare, spuneam că te face mai deștept în cap. Este chiar o vorba mea, de fiecare dată când am recomandat-o și fetele îmi spuneau, măi, chiar se întâmplă chestia asta, nu știu, e ceva cu ce ai făcut-o acolo, cu ce spui. Deci în zona asta, între sprâncene, în zona occipitală, da, unde avem scobitura, tâmple, și eu știu zonele de puls, dar ce vreau să spun este că ridurile mele s-au mai netezit, da? Și mă gândeam, poate că nu mai am nevoie în scurt timp de ce mă gândeam, o să merg în continuare cu tămâie, pentru că știm, tămâia este și în foarte multe produse cosmetice care își permit să o pună produsele mai bune. Cred că trebuie să mă opresc, nu? Aș mai fi vorbit foarte mult, da, în seara asta despre tămâie, dar mă voi opri și eu. Vă recomand să faceți rost de această tămâie, pentru că este, faptul că este gratuit acum și că veți avea mai mult posibilitatea să o folosiți, nu cred că este de ratat. Vă încurajez să o faceți, pentru că ați văzut, efectele sunt pe toate planurile, iar noi suntem ființe. Și când vorbim de integralitate, da, avem corp psihic, corpul fizic, corpul spiritual. Și atunci ce poți face cu doar un singur ulei, cum spun, n-ai altceva de folosit și ai doar o tămâie, folosește-o și cu siguranță îți vei echilibra tot corpul. Mulțumesc mult, vă urez numai bine și experiențe frumoase cu tămâia. Noi îți mulțumim, Mara, minunate și multe informații, ne-ai oferit o multitudine de combinații pe care le putem face în diverse situații cu uleiul de tămâie. Rămânem la concluzia că uleiul de tămâie este absolut necesar în orice casă sau familie. Ca să concluzionez așa câteva lucruri din ce ne-ai povestit acolo, pentru că ai venit așa cu diverse informații și cu soluții la fiecare informație, ceea ce mi-a plăcut foarte mult, este că din perspectivă psihoemoțională, uleiul de tămâie ne ajută în stări de abandon, descentrare, de conectare spirituală. Dacă ne uităm puțin în jurul nostru, aș putea spune chiar că abundă astfel de sentimente la foarte multă lume în ultima perioadă, cu tot ceea ce se petrece pe plan global, iar tămâia folosită exact așa cum ai spus și tu în zona coronară, în creștetul capului, în zona occipitală, ne ajută și ne dă aceste sentimente de conexiune, de centrare, de conectare spirituală. Deloc întâmplător, suntem în luna decembrie,
luna în care, luna care vine mereu cu aceste sărbători care de fapt chiar ne cheamă la conectarea cu sinele nostru, conectarea spirituală, despre asta este vorba până la urmă urmei, nu este vorba despre Moș Crăciun, ci despre a ne conecta cu sinele nostru, cu partea noastră cea mai înaltă spirituală, și tămâia vine și ne ajută în acest sens, așa că deloc întâmplător doTERRA a ales să ne ofere cadou la orice comandă de 200 de puncte, vom vorbi mai către final. Însă acum îi predăm ștafeta lui Dan să ne vorbească chiar din perspectivă spirituală, ne apropiem așa încet de sfârșit, să ne vorbească despre efectele și beneficiile uleiului de tămâie și despre cât este el de extraordinar și special în acest sens, din perspectivă spirituală, cum ne ajută. Și Dan, ca de obicei, ne-a pregătit și un... niște slide-uri foarte grăitoare. Așadar, te rugăm. Imediat. Așa, când trebuie să fii atent și la partea tehnică și să... Da, dacă mai ai tu, uite, mi-am amintit că mai voiam eu să le arăt câte ceva, okay. Chiar legat de ce ne-a tot prezentat și Mara acolo și ne-a tot dat tot felul de combinații de tămâie cu alte uleiuri. Deloc întâmplător, ziceam, tămâia se regăsește în foarte multe dintre blendurile de la doTERRA, și dacă ăsta a fost domeniul Marei și ne-a vorbit despre cum ne influențează emoțional, avem chiar două blenduri emoționale, Peace, da, pentru o stare de pace, și Consol, blenduri care vin, au în componența lor și uleiuri de tămâie și vin să ne confere acele stări emoționale. Mara a pomenit și despre Balance, blendul pentru echilibru, care de asemenea conține uleiul de tămâie. V-am vorbit deja despre Holiday Peace și de asemenea am auzit-o pe Mara pomenind despre blendul Intune pentru focalizare. De altfel, uleiul de tămâie ne conferă claritate și asta ne ajută să ne și focalizăm și să fim prezenți. Bun. O să urmăresc în următoarele minute să vă vorbesc despre tămâie din perspectivă spirituală, pentru că motivul pentru care doTERRA a optat să ne ofere la promoție acest ulei în luna decembrie este legat tocmai de faptul că în această lună, pe 25 decembrie, este o sărbătoare spirituală extrem de importantă a creștinătății, probabil cea mai importantă alături de Paște. Și știți foarte bine că în această sărbătoare, la această sărbătoare, la nașterea pruncului Iisus, printre darurile primite de acesta s-a numărat și tămâia. Cele trei daruri au fost aur, smirnă și tămâie, toate simboluri spirituale, de fapt elemente încărcate de simbolistică spirituală. De asemenea, ele sunt corelate cu ideea de regalitate, de realizare spirituală, de spirit, de esență. Da? Acesta este motivul pentru care cei trei magi de la răsărit au venit cu aceste trei daruri pentru pruncul Iisus. Am mai povestit și cu alte ocazii și vreau doar foarte pe scurt să punctez un element foarte important legat de uleiurile esențiale, modul în care ele acționează atunci când le utilizăm sub formă sau prin aromaterapie, prin intermediul mirosului. Pentru că, cu siguranță, știți că sunt trei modalități de utilizare a uleiurilor esențiale: aromaterapie, aplicarea topică și utilizarea internă. Ne vom referi în primul și în primul rând la aromaterapie acum, dar să știți că oricum, oricare dintre metodele am utilizat,
aromaterapia va fi oarecum implicit inclusă. Simțul mirosului este singurul simț care ajunge nefiltrat la sistemul limbic. Și sistemul limbic este cel care controlează emoțiile, reglează ritmul cardiac și controlează secreția de hormon și practic o mulțime de procese fiziologice care se petrec în ființa noastră. Când noi mirosim un ulei esențial, acele substanțe din uleiul esențial pătrund pe calea aerului și ajung la sistemul limbic, unde declanșează în corp secreția anumitor hormoni și anumitor substanțe chimice care trezesc în noi diferite stări, emoții. Da? Și cu siguranță că toată lumea știe sau a auzit de această idee conform căreia la baza majorității bolilor stau emoțiile negative. Ei bine, când noi mirosim un ulei esențial, la nivelul subconștientului nostru se trezesc emoții pozitive care, dacă suntem sănătoși, vor menține, vor susține organismul în menținerea sănătății. Dacă suntem bolnav, ne va ajuta în procesul de vindecare. În cazul uleiului esențial de tămâie, procesele care se declanșează atunci când noi realizăm aromaterapie cu acest ulei sunt extrem de complexe și extrem de elevate. Unul dintre efectele spirituale cele mai importante pe care le generează uleiul esențial de tămâie, de fapt substanțele din uleiul esențial de tămâie, este că activează glanda pineală. Glanda pineală, dintr-un anumit punct de vedere, de fapt din punct de vedere spiritual, este cea mai importantă glandă, pentru că ea este în legătură cu două chakre fundamentale ale ființei, și anume chakra cunoscută sub numele cel de-al treilea ochi sau Ajna chakra și de asemenea cu chakra coronară cunoscută sub numele de Sahasrara sau lotusul cu 1000 de petale. Când noi activăm glanda pineală, atunci automat se activează și aceste două chakre, care sunt prezentate în general ca fiind separate, însă ele sunt foarte strâns interconectate și este practic imposibil să o activezi pe una foarte intens și să nu se activeze și cealaltă. Dar legătura comună fundamentală între aceste două chakre este glanda pineală. Practic, atunci când se activează glanda pineală, se activează, am spus, aceste două chakre fundamentale, Ajna chakra, care are proiecția în zona din mijlocul frunții, și Sahasrara, sau chakra coronară, care este situată deasupra creștetului capului. Aceste două chakre ne oferă experiențe transpersonale, ne oferă experiențe cosmice. Da? Practic, atunci când noi experimentăm plenar dinamizarea acestor două chakre, noi experimentăm ceea ce în spiritualitate se numește comuniunea cu Dumnezeu. Da? Este scopul suprem al oricărei practici spirituale, aceea de a ajunge în cele din urmă la această stare de comuniune cu Dumnezeu, care, repet, este facilitată de această dinamizare a glandei pineale. Când glanda pineală este stimulată și, repet, uleiul esențial de tămâie realizează acest lucru, în corpul nostru
se secretă un hormon special numit DMT, dimetiltreptamină. Este, sau cunoscut sub numele de Soma sau Amrita în Orient, este un hormon care favorizează intrarea în stări de conștiință expansionate, cosmice. Da? Și acest hormon se secretă în mod natural în ființa umană în cantități foarte mari atunci când ne naștem și atunci când murim, prin, de fapt, când părăsim corpul fizic. Și asta pentru că, de fapt, această substanță, care de fapt are o componentă subtilă energetică, care e mult mai importantă decât substanța fizică, dar ea, practic, facilitează transferul armonios între dimensiuni. Da? Când nivelul de DMT este ridicat în ființă, atunci noi putem să realizăm translații în dimensiunile subtile și în special în dimensiunile elevate ale creației. Pentru că, probabil știți că sunt multe dimensiuni, se spune și în Biblie, Dumnezeu are multe lăcașuri, da? Aceste lăcașuri sunt de fapt dimensiunile subtile ale realității pe care le putem experimenta foarte ușor atunci când DMT, Soma sau Amrita sunt în cantități suficient de mari în ființa noastră. Da? Și acum înțelegem de ce și în biserici se folosește tămâia și în practicile spirituale peste tot în lume, pentru că, de fapt, se urmărește această deschidere spirituală, da? Pe care tămâia o facilitează prin stimularea glandei pineale. Da? Am putea intra în multe detalii, însă nu o să o fac acum, pentru că totuși s-a scurs destul de mult timp, însă cu siguranță o să susțin la un moment dat, într-un viitor apropiat, o conferință în care o să detaliez aceste elemente. Uleiul esențial de tămâie oferă claritate mentală, da? Și capacitate de concentrare. Deloc întâmplător este inclus în blendul Intune, care exact asta face, ne oferă claritate mentală, capacitate de concentrare. De asemenea, uleiul esențial de tămâie trezește o stare de puritate și de înălțare, de elevare, da? De împământare, de echilibrare, de armonie. Da? Deloc întâmplător, nu? Regăsim tămâia în blendul doTERRA numit Balance. Da? Și de asemenea, un efect extrem de important pe care uleiul esențial de tămâie îl generează este că purifică subconștientul. Da? Și de fapt, la nivelul subconștientului nostru sunt înregistrate toate tendințele ființei noastre, de fapt ceea ce Orientul numește sau tradițiile spirituale orientale numesc karma sau destin. Da? E bine, prin utilizarea sistematică a uleiului esențial de tămâie, în special sub formă de aromaterapie, va ajuta la eliberarea din subconștient a acelor impregnări negative care ne condiționează într-un mod în care nu ne dorim. Da? De fapt, asta este ceea ce se numește arderea karmei. Da? Eliberarea ei din subconștient, iar uleiul de tămâie este extrem de eficient în această
direcție. Și această eliberare a impregnărilor negative din subconștient, de fapt, duce la ceea ce numim vindecare spirituală, pentru că, de fapt, cauzele tuturor lucrurilor pe care noi le experimentăm, plăcute sau neplăcute, se găsesc la acest nivel, la nivel subconștient. Cauzele care generează lucruri plăcute nu trebuie neapărat deranjate, trebuie lăsate în pace să producă efectele minunate pe care le produc. Însă atunci când e vorba de efecte negative, evident că este de recomandat să ne purificăm de semințele care vor genera astfel de rezultate. Dar tămâia ne va fi de foarte, foarte mare ajutor în această direcție. De asemenea, tămâia liniștește mintea superficială. Mintea superficială este acel aspect al minții pe care noi îl utilizăm pe parcursul zilei pentru a realiza activități, pentru a analiza, organiza și așa mai departe. Este acea minte, acel aspect al minții care dialoguează în permanență cu el însuși și care nu se oprește de obicei niciodată din agitație. E bine, uleiul esențial de tămâie liniștește acest aspect al minții, iar atunci când se liniștește suficient de mult, vom putea să experimentăm un alt aspect al minții pe care, din păcate, foarte rar îl experimentăm, și anume supramentalul sau supraconștientul. Este acea liniște de fundal din care provine absolut totul. Da? Acea liniște care, de fapt, este lucru pe care îl căutăm în orice practică spirituală, să ajungem la această liniște de fundal, care este de fapt în strânsă legătură cu ceea ce suntem noi cu adevărat, cu esența noastră, cu sinele nostru, cu spiritul. Da? Această minte de dincolo de mintea obișnuită este de fapt destinația, prima destinație fundamentală în orice practică spirituală, iar uleiul esențial de tămâie ne ajută în acest demers al nostru. De asemenea, uleiul esențial de tămâie ne ajută în procesul de alchimizare a stărilor inferioare de conștiință. Am spus în paranteză, exorcizează. Pentru că până la urmă, toate acei demoni, acele entități bizare despre care vorbesc tradițiile spirituale, sunt exact în capul nostru, în mintea noastră. Da? Deci, practic, lucrând asupra noastră, noi exorcizăm acele tendințe ciudate ale minții superficiale. Că, de fapt, demonii sunt tendințe inferioare, negative ale minții noastre superficiale. Iar uleiul esențial de mentă, este favoritul menta, de tămâie, dar și menta, ne ajută să ne ridicăm vibrația personală, da? Să transformăm acele stări inferioare în stări superioare de conștiință, care ne sprijină în procesul nostru de evoluție spirituală. De aceea, nu? Întotdeauna în ritualurile religioase se dă cu tămâie înainte de a realiza orice fel de ritual spiritual, tocmai în ideea de a purifica. Bineînțeles, este și o purificare la nivel exterior, dar elementul cel mai important este faptul că în interior, prin efectele pe care uleiul de tămâie îl generează, da? Se produce o
transformare, o modificare a frecvenței noastre de vibrație, a tendințelor noastre profunde. Da? Așa că este important pentru cei care sunt preocupați de partea spirituală, da, să înțeleagă ce aliat extraordinar avem în acest ulei esențial. Și că tot a pomenit marea de aplicare pe creștetul capului, bineînțeles, se obține rezultate extraordinare și prin simpla aplicare la nivel fizic a uleiului esențial de tămâie pe zona fontanelei anterioare. Însă, din punct de vedere ezoteric, trebuie să știți că aici, la nivelul fontanelei anterioare, există o poartă care ne duce direct către divinitate. Da? Exact cum vedeți în imaginea din stânga. Da? Aici e o poartă care poate fi deschisă. În mod normal este închisă, dar uleiul esențial de tămâie, acționând asupra glandei pineale, poate să deschidă această poartă, pentru că glanda pineală controlează deschiderea acestei porți, numită Brahmarandra sau poarta lui Dumnezeu. Da? Pe aici intră spiritul nostru în corpul fizic atunci când ne încarnăm. Și ideal ar fi să iasă tot pe acolo. Dacă iese pe acolo, atunci atingem ceea ce se numește în spiritualitatea orientală eliberarea spirituală sau mântuirea, cum este numită în creștinism. Da? Așa că vedem că sunt o mulțime de aplicații spirituale pentru uleiul esențial de tămâie. Pe grupul nostru, Natura într-o picătură, găsiți multe articole care punctează diferite efecte extraordinare pe care uleiul de tămâie le generează. Da, deloc întâmplător, vedeți luna decembrie prin sărbătorile de iarnă și de asemenea și doTERRA vine și ne îndeamnă la curățenie sufletească, la purificare mentală, la reconectare cu sinele. Exact asta este și ceea ce ne oferă uleiul de tămâie și deloc întâmplător doTERRA în această lună ni-l oferă cadou. Extraordinare informații care sperăm să vă fie de folos. Îi mulțumim și lui Dan pentru ceea ce ne-a pregătit. De altfel, pot să confirm efectele uleiului de tămâie. Vă provoc, dacă vreți, să îl testați difuzat de sine stătător. Să vedeți ce înseamnă să difuzați pur și simplu uleiul de tămâie cu ajutorul aparatelor de difuzare. Și chiar să stați, de să vă propuneți în clipa în care faceți acest lucru să vă luați o pauză de 10-15 minute, 30 de minute dacă reușiți, în care să stați, să faceți o introspecție, o rugăciune, o meditație, orice vi se potrivește și cu ce rezonați. Da, chiar așa, am punctat faptul că înainte de orice ritual se dă cu tămâie. Dar și noi, înainte de orice fel de practică spirituală, meditație, rugăciune și așa mai departe, da, putem folosi uleiul de tămâie ca să ne aducem în starea respectivă. Da? Pentru că el vine și ne ajută pe direcțiile pe care le-am punctat mai devreme și nu vom începe rugăciunea sau meditația dintr-o stare de conștiință din asta obișnuită, banală, ci deja vom fi într-un spațiu sacru, da? într-o stare care este cu mult peste starea noastră obișnuită de conștiință. De altfel, așa cum se zice acolo, ne conferă elevare, ne conferă iluminare, ne conferă înțelepciune, ne conferă... Deci uleiul de tămâie este extraordinar din toate punctele de vedere, să ne reamintim
planurile ființei noastre, care sunt multiple, da? Planul fizic este doar cel de la care pornim, cel în care avem priza de conștiință, și aici ne confruntăm cu tot felul de probleme și situații de natură fizică, fiziologică, despre care ne-a vorbit Claudia, medic. Da? Apoi avem planul psihoemoțional, unde ne-a ajutat Mara cu câteva informații foarte utile. Și apoi avem planul spiritual, cel de fapt de la care pornesc toate. Da? Și aici din nou am văzut multiplele beneficii și utilizări ale uleiului de tămâie și revin la ideea de provocare, dacă vreți să testați uleiul de tămâie difuzat singular într-un aparat de difuzare. Că sunteți familiarizați, că faceți obișnuiți să vă rugați sau să meditați, să practicați astfel de practici spirituale, de conectare cu sinele, de conectare cu conștiința divină, sau pur și simplu să stați, să vă luați acest timp de câteva minute în care să stați voi cu voi înșivă și să difuzați în același timp uleiul de tămâie sau să-l inhalați din palme și veți remarca efectele de purificare la nivel subconștient. Și aici chiar vreau să vă spun din start că dacă veți remarca diverse lucruri care vă ies din subconștient, diverse imagini, diverse lucruri cu care nu sunteți foarte familiarizați, să stați liniștiți, calm, este exact acel efect de exorcizare, dacă vreți să-i spuneți așa, de curățare, de purificare a subconștientului, de ceea ce de fapt există acolo, dar noi nu suntem conștienți de acel lucru, însă ne condiționează și nu în sens pozitiv, și tămâia vine cu efecte absolut extraordinare în acest sens. Înainte de a trece mai departe, vreau să vă spun și eu acum atât de multe lucruri despre tămâie și cu siguranță multe noi față de tot ce ați citit până acum pe grup și pe net în general. V-am promis câteva idei despre uleiul de tămâie și pentru noi femeile, pentru că și nu numai femeile pot să beneficieze, pentru că pielea este organul nostru cel mai mare al tuturor și cu toții avem nevoie de să avem o piele sănătoasă, este cea care prin care absorbim foarte multe lucruri în organismul nostru. Însă reținem uleiul de tămâie pentru toate efectele și beneficiile menționate până acum, însă îl reținem și ca regenerant celular și tisular, motiv pentru care el se și regăsește de altfel în complexul celular DDR Prime, da, DDR Prime, așa regăsiți, fie sub formă de gelule, fie sub formă de blend. Pentru a ne regenera celular pe interior, da, îl vom lua intern sau aplica topic în cazul copiilor. Însă uleiul de tămâie în sine are astfel de proprietăți, așadar o să-l folosim în ritualurile de îngrijire zilnică a feței, pur și simplu picătura de tămâie dimineața și seara în crema de față, în crema hidratantă, de preferință tot o cremă cu extracte naturale, da? Avem la doTERRA și produse de îngrijire corporală, o picătură de ulei de tămâie în crema hidratantă și aplicată pe față sau chiar în crema hidratantă pe care o aplicăm pe corp, face minuni pentru că are acest efect de regenerare celulară și acționează asupra problemelor acneice, asupra cicatricilor, vergeturilor și orice fel de probleme, ridurilor, da? Așadar, are și efect astringent uleiul de tămâie, motiv pentru care cu atât mai mult vrem să-l aplicăm pe ten. Întotdeauna o să-l combinăm, nu-l aplicăm pur și simplu de sine stătător, chiar dacă este un ulei extrem de blând. Îl combinăm cu un ulei purtător, un ulei purtător care să fie cu crema de față sau crema de corp hidratantă pe care o folosim, fie cu un ulei purtător, un ulei vegetal. Din nou, atenție mare la ce ulei vegetal alegem în funcție de tipul nostru de ten, da? Avem mai multe variante, poate fi uleiul de cocos, poate fi uleiul de migdale, poate fi uleiul de avocado, poate fi uleiul, sunt multe varietăți de uleiuri pe care le putem alege. Unii chiar preferă uleiul extra virgin de măsline, însă acolo chiar trebuie să aveți foarte mare grijă pentru că este un ulei extrem de gras, foarte bun, foarte hidratant, cu multe minerale și vitamine în el, însă nu orice tip de ten suportă uleiul de măsline. Așadar, adăugăm uleiul de tămâie, picătura în fiecare dimineață și seară și în îngrijirea tenului.
poate chiar combinată cu ulei de geranium și cu o picătură de ulei de geranium. Deloc întâmplător, uleiul de tămâie se regăsește și în blendul anti-aging Salubel, da? Este un blend care mie nu-mi lipsește, beauty blend îi spune, da? Nu lipsește nu numai din casă niciodată, din baie. Deci la mine acest blend stă în baie și în fiecare dimineață și seară îl aplic pe ten, da? Nu mult, este într-o sticluță cu rolon, vine o combinație de uleiuri, printre care este și tămâia și trandafirul și lavanda și santal și mir. Sunt 6 uleiuri care intră în această combinație. Și am grijă de fiecare dată și în crema de față să-mi adaug suplimentar din aceste uleiuri, iar tămâia absolut, dar absolut de fiecare dată este prezentă. Și pentru toate beneficiile pe care ni le aduce, nu doar pentru înfrumusețare, ci așa cum am menționat, în orice fel de probleme ale pielii, adăugăm și uleiul de tămâie, fie că e vorba despre, nu știu, arsuri, să zicem, deci chiar o problemă în care nu e vorba doar despre îmbătrânire sau despre încetinirea procesului de îmbătrânire, ci pur și simplu pielea este lezată, putem interveni cu uleiul de tămâie împreună cu lavandă și melaleuca și cu un ulei purtător și face minuni. În orice fel de probleme de piele recomand să adăugați și uleiul de tămâie pentru efectele sale regenerante. Interveniți din timp. Aici vorbim, să zicem, despre vergeturi, mai ales atunci când le remarcăm, mămicile, da? Sau, mă rog, femeile gravide, masajul acela cu tămâie pe abdomen pe măsură ce crește burtica, ulei de tămâie și ulei purtător poate să facă minuni. De altfel, efectele uleiului de tămâie sunt recunoscute pe toate planurile, așa cum ați văzut în toată întâlnirea noastră de astăzi. Și vă recomand să îl folosiți și să vă folosiți de faptul că luna aceasta doTERRA ALESĂ ni-l oferă la promoție, astfel încât îl primesc cadou, da? Această sticluță de ulei de tămâie la 15 ml și aici vreau să fac o mică paranteză pentru că am tot menționat uleiul de tămâie. La doTERRA, da, această sticluță poartă denumirea frankincense, însă așa cum ați remarcat, există mai multe specii de frankincense, chiar Claudia ne-a prezentat câteva publicații, studii, da, făcute, unde am remarcat frankincense boswellia, da, arborele de boswellia este de fapt tămâia. Însă există boswellia carterii, există boswellia sacra, există boswellia freareana și papirifera. Ei, uleiul de tămâie cu numele frankincense de la doTERRA este, și vedeți, scrie sub el boswellia, da? Adică este o combinație din toate cele 4 specii de boswellia, astfel încât să avem maximum de beneficii, maximum, cel mai bogat profil chimic natural pentru beneficiile sale asupra noastră. Așadar, profitați de această ofertă de la doTERRA, în care oricine luna aceasta își plasează o comandă de minimum 200 de puncte, fie că este comandă de înrolare, da? Vă creați cont luna aceasta cu orice comandă de minimum 200 de puncte. Avem și un testimonial. Da, avem și vorbim imediat și despre testimonial, da? Da, dacă puneți orice fel de comandă luna aceasta de minimum 200 de puncte, veți primi cadou împreună cu comanda plasată și un ulei de tămâie. Haideți să aducem acum testimonialul, pentru că acum chiar suntem pe ultimii metri către sfârșitul întâlnirii noastre de azi. Și o să o rugăm pe Isabela să își pornească camera și microfonul, așa cum v-am promis, dacă v-am promis că avem și testimoniale, o să vi le și aducem. Salut, mă auziți? Te auzim și te vedem, Iza. Și ne bucurăm. Da, asta e ținuta mea de izolare, că eu sunt în izolare cu coronavirus. Deja sunt în ultimele zile și tot ce am folosit în toată perioada asta au fost uleiurile și nu a fost neapărat, n-am prins o tulpină ușoară, că am prins o tulpină care mi-a dat puțin de furcă. Da, uleiurile, bineînțeles, că m-au ajutat și, în principal, cred că nu a lipsit în nicio zi tămâia din ritualurile pe care mi le-am făcut cu uleiurile. Primul a fost băiețelul meu care a făcut 2 zile febră și după ce
în ultima zi în care a făcut febră, i-am făcut Symphony of the Cells pentru infecțioase și în ultima zi când avea febră, imediat după ce am făcut protocolul, i-a scăzut febra și de atunci n-am mai făcut. Mi s-a părut așa, wow, adică așa direct. Asta a fost așa ca o introducere că acum ne ajută foarte mult în perioada asta uleiurile și mă bucur că nu a fost nevoie să luăm niciun medicament cu niște denumiri pe care nici nu le înțeleg. Am văzut așa cam ce se dă pentru chestia asta și au niște nume foarte ciudate. Și tămâia a fost unul dintre uleiurile mele preferate, cred că încă de la început, de acum 3 ani, cam în perioada asta, acum 3 ani, cred că le-am folosit prima oară, am fost la o prezentare de-a voastră. Mă rog, cred că Laura a ținut acea prezentare, dacă bine îmi aduc aminte. Și imediat după prezentare, adică prin lunea, în decembrie cred că le-am luat, prin lunea ianuarie era ziua băiețelului meu. Și avea multe lumânări pe tort pentru că i-am luat Happy Birthday și erau literele care trebuiau aprinse fiecare și după ce am ținut bricheta asta prin fiecare literă, am pus degetul pe brichetă și m-am ars foarte, foarte tare. Și pentru că eram la început și nu știam cam ce să folosesc, știam că mi-a zis Laura sau citisem undeva, nu mai rețin, că atunci când nu știi ce să folosești, să folosești tămâie. Și mi-am pus repede tămâie și mi-am tot aplicat pe deget tămâie și vreau să zic că beșica care mi se făcuse s-a desumflat și a doua zi efectiv nu mai aveam nimic la deget și a fost o arsură serioasă, deci chiar a fost o arsură serioasă și nu-mi venea să cred pentru că o beșică te ține ceva, pe urmă se sparge, e dureroasă și așa mai departe, este un proces. Da, eu am scăpat atunci foarte ușor, nu mi-a rămas niciun fel de cicatrice, a fost așa un efect wow. Asta apropo de ce ne-a zis și Claudia, da, cu semnele inflamației, cu rubor, calor, le-ai avut pe toate, dolor. Da, și exact. Ai aplicat tămâia foarte bine, că nu știi ce să folosești, folosește tămâie și uite rezultatele, super. Da. Și la fel cum ziceai și tu, am folosit și pentru ten, aveam foarte multe și pistrui și pete de la soare în zona aceasta și după ce am folosit o perioadă îndelungată, câteva luni am folosit în fiecare zi, mi-am pus tot așa tămâia în baie să o văd acolo la oglindă să nu uit și în fiecare zi îmi aplicam. Și mi s-a curățat foarte, foarte fain fața, plus că mi se părea că mi-arată mai bine și zona de sub ochi, care, mămică fiind, mi s-au adunat și cearcăne de la nopțile nedormite. Și în perioadele în care am luat în fiecare zi câte o picătură de tămâie, în fiecare dimineață de exemplu, anul trecut în ianuarie, băiețelul meu tot așa a avut un episod în care a făcut o gripă destul de urâtă, în care o săptămână a făcut febră și nu mai știam cum să-i dăm de capăt. Și eu, soțul meu, la fel, a luat de la el, a fost bolnav 2 săptămâni și eu, pentru că luam tămâie în fiecare zi în perioada aceea, nu am avut nimic, stând cu ei în casă, dormind bot în bot cu băiețelul meu și stând toată ziua cu el în brațe, că așa cum, cred că știți cum sunt copiii când sunt bolnavi, că vor numai în brațe și numai acolo e bine. Astea sunt experiențe pe care mi le amintesc acum repede despre tămâie, dar pentru mine chiar e un ulei extraordinar. Îl folosesc și atunci când vreau să meditez, cum zicea și Dan, în creștetul capului,
Îl folosesc în combinație cu vetiver și bergamotă când am nevoie să mă liniștesc și mă simt că am o perioadă agitată și am nevoie să mă liniștesc. O folosesc în foarte multe combinații și în perioada asta cu coronavirusul mi-am făcut câte o capsulă vegetală cu tămâie, melisa și thyme. Cred că chiar este un ulei pe care poți să-l folosești în orice situație și în orice ocazie și te ajută. Așa e, Iza, mulțumim frumos. De altfel, chiar Dr. Hill îl menționează ca fiind un excelent sprijin al sistemului imunitar. Așadar, tu chiar i-ai probat efectele da. În acea perioadă. Da, este un ulei de folosit zilnic. Mulțumim, Iza, pentru împărtășirile tale. Mare multă drag. Sănătate. Și multă sănătate. Exact, dar acum lăsând la o parte toate cele știm. Deja am probat de atâtea ori uleiurile astea și știm cum funcționează, încât cumva am putea zice că nu ne mai surprind și stăm foarte liniștiți, știindu-ne în siguranță că putem oricând să apelăm la ele, dar da, reușesc și după 3 ani jumate să, pe noi să ne uimească cu efectele lor și cât de rapid acționează. Da, cred că asta e cel mai fain, dacă... pentru că asta am simțit și eu în perioada asta, nu m-am simțit deloc în nesiguranță că n-am luat medicamente și am luat uleiuri, eram așa de sigură că o să mă ajute încât n-am simțit niciun moment că nu-i corect ceea ce fac sau că n-o să mă ajute. Așa e, ba din potrivă, știind că acționăm și cu soluții naturale, cu atât mai mult. Mulțumim, Iza. Dacă mai avem și pe Nicoleta. Nicoleta, dacă mai ești cu noi, știm că e foarte târziu. Super, mulțumim, apreciem că ai rămas alături de noi. Spune-ne și tu, împărtășește-ne și tu rapid experiența ta. Una, alege una cea mai reprezentativă. Am două. Hai că mai multe, dar mă rog. Una e foarte importantă, este vorba de fetița mea, care acum de Sfântul Nicolae a împlinit 4 ani. Mulțumim. Și la vârsta de un an, mulțumesc. La vârsta de 1 an și 4 luni, fetița mea nu umbla. Am descoperit, am mers la medic neurolog pediatru și ne-a spus că are hipotonie musculară, ceea ce este slăbirea musculaturii. Ne-a apucat disperarea în prima fază, ce trebuie să facem? Și ne-a recomandat să facem kinetoterapie Voita. Și am început și am făcut zilnic, mai puțin weekendurile, 8 luni de zile, în care, într-adevăr, postura ei s-a reglat foarte mult, pentru că era cu fundicul în afară, nu avea o postură foarte corectă, dar nu și-a dat drumul la umblat. Și vă dați seama, făcea 2 ani în 6 decembrie și ea nu umbla. Deci ce era în sufletul nostru... Nu doresc la nimeni. Și bineînțeles că în noiembrie am auzit de uleiuri, mi-a recomandat o prietenă care este farmacistă de profesie și a folosit la copilul ei. Și în noiembrie i-am cunoscut pe Bogdan și Simone, am acostat de fapt pe Facebook și trebuia să merg la o prezentare undeva în centru, la Piațeta, exact. Era într-o duminică, îmi ce aduc aminte și n-am reușit să ajung și am spus așa, aș dori să mă întâlnesc cu voi luni, în jurul amiezii, la o cafea, să discutăm. Mie îmi trebuie 3 uleiuri și un difuzor, asta a fost. Și când m-am întâlnit că i-am mers la ea acasă, a fost tare drăguț. Vorba lui Bogdan, am intrat o persoană străină și am ieșit un prieten de acolo. Mi-a explicat cât m-ar costa să iau doar 3 uleiuri, eu vreau tămâia, aer și lavandă și difuzorul. Și când mi-au spus cât costă și cât ar fi tot kitul, am zis ok. Și mi-am luat tot kitul Home Essential și am zis ok, acum ce fac cu el? Zice, Nico, te ajutăm. Ori de câte ori ai nevoie, noi te sunăm. Îți răspundem și la orice întrebare. Și bineînțeles că ei mi-au recomandat 2 uleiuri. În 19 noiembrie, n-o să niciodată, cu 2 ani m-am înscris la doTERRA și în 23 decembrie fetița mea umbla. Primii pași a făcut atunci și pentru noi a fost, wow, cel mai frumos cadou de Crăciun. Am folosit On Guard și tămâie. Deci, în fiecare zi de 4 ori pe zi o masam cu aceste 2 uleiuri. Părinții mei săraci tot timpul mă întrebau, nu umblă, taică, mă sună, nu umblă, tata, ați promis că la tine în casă va umbla. Și așa a și fost. Și pentru mine, și pentru Alin, și pentru părinții mei. Chiar vreau să vă arăt că am uleiul de tămâie mic, pentru că cel mare l-am dat la mama și mai am acesta. A, și apropo, deci asta a fost experiența care, ce să zic, încurajez pe toată lumea să folosească uleiurile. În momentul de față, nu știu dacă am COVID, dar am simptome și...
Folosesc Symphony of the Cell, Alin mă ajută în fiecare seară, mă masează. Încă nu știu, dar știu că n-am miros. N-a fost să mă trebuie. Asta e. Și pentru ten mai folosesc tămâie combinat cu helichrisum, e ideal, sau cuieropom, scuze, acesta, da. Ieropom, tot așa, dar ăsta îl folosesc seara pentru că ieropom este puțin mai gras și peste zi dacă îți aplici un machiaj mai bine folosești salubeli cu tămâie. Deci astea le folosesc peste zi. Și copaiba mai folosesc cu tămâie din când în când, dar copaiba în general e preferatul lui Alin și atunci ne împărțim pe ele. Cam asta a fost prezentarea mea. Ce să zic, este la ofertă, profitați maxim, eu am făcut o comandă și urmează să mai fac cu siguranță una sau două. O să ai cu siguranță și tămâia la 15 ml. Da, păi exact, eu am dus-o la mama și eu m-am lăsat mult, cu... Nico. Da. Tot auzisem despre experiența ta, însă niciodată n-am auzit povestea cap-coadă. Am știam fost... că are legătură cu fetița ta și într-adevăr este e o experiență cutremurătoare. Mie mi s-a făcut pielea de găină. Este frustrant. Nici în parc nu venea să merg cu ea, pentru că toate mămicile, de ce nu umblă copilul tău? Da, oricum în sufletul tău e o suferință care și în fiecare zi sper că va umbla. Dar uite, cadoul nostru de Crăciun se fac 2 ani în 23 de trei. Reține stămâia regenerant celular, cu siguranță s-au produs acolo niște lucruri prin faptul că ai aplicat-o cu consecvență și ai menționat foarte bine, de 4 ori pe zi, ai făcut de fiecare conform, dată. Și conform diluției vârstei. Așa. Și mai vreau să mai spun ceva. Te rog. Apropo, dacă mi-a făcut o enteroviroză înainte să începem grădinița și a vărsat toată noaptea, de la ora 3 până la ora 8 dimineață, în prima fază, șocul care l-am, că normal, sunt mamă, mă panichez, aplic tămâie peste tot și pe urmă încep să fac protocoalele și blendurile care necesită pentru starea ei în momentul respectiv. Uh-huh. Dar tămâia la noi e cea mai minunată. E regele orele, tămâie. Așa e și de altfel Boyd Truman este cel care a inițiat și a dezvoltat aceste protocoale Symphony of the Cells. Da. Este de asemenea tată la, acum am scapă exact numele, 7 sau 9 copii, nu mai știu exact, dar oricum mulți. Și no. I-a primit pe ultimii, da? I-a primit în această viață, când s-au născut, direct pe palmele pe care era dat cu uleiul de tămâie, da? Datorită proprietăților acestui ulei și se știe în unele triburi de pe planetă unde se folosesc încă doar plante și puterile lor, copiii sunt unși la naștere cu tămâie, da? Cu uleiul de tămâie. Păi, pe cum spunea Dan, că la nașterea Domnului ce-a primit smirnă, aur și tămâie, deci... Da, eu n-am știut de uleiuri atunci, dar dacă știam, cu siguranță așa procedam. Vă mulțumesc tare mult! Și mulțumim și noi mult că ai acceptat invitația noastră și că ne-ai relatat așa din sufletul și din familia ta. Și încheiem întâlnirea noastră de astăzi. O întâlnire lungă, dar sunt plăcut surprins că totuși lumea a rămas până la această oră târzie. Înseamnă că sunteți interesați de acest ulei extraordinar. Exact. Și încheiem în 2 minute, nu înainte de a vă spune și cum puteți să intrați în posesia lor. În posesia lui, pardon, da? Ziceam că luna aceasta, la orice comandă de minimum 200 de puncte, doTERRA ne oferă cadou un astfel de blend, de amestec de tămâie, cadou gratuit. Prețul lui de depozit, preț de membru, este de 72 de euro, așa că este un cadou prețios din toate punctele de vedere. Acum, pentru cei care nu aveți încă un cont la doTERRA, pur și simplu puteți scrie acum în comentariu vreau cont și veți fi contactați de o persoană care vă poate ajuta. Vom contacta ulterior pe Messenger în orice variantă, astfel încât să vedem în ce variantă vă putem ajuta specific pe nevoile personale să vă creați un cont cu produse doTERRA, astfel încât să primiți cadou și uleiul de tămâie. Sunt câteva modalități în care puteți să intrați să vă creați cont la doTERRA, da? Practic 3 astfel de modalități. Și acestea sunt la preț întreg de raft. Nu vă recomandăm această variantă pentru că există 2 variante mult mai ieftine, da? Așa numai acelea sunt prețul de membru doTERRA, membru cu cont la doTERRA.
Acolo aveți din start acces la prețul de depozit, este cel mai mic preț la care se pot cumpăra uleiurile doTERRA, direct la prețul lor de depozit, și acesta este cu 25% mai mic decât prețul de raft, prețul retail. Sau le puteți lua din start la un preț mai mic decât prețul de depozit, chiar dacă am zis că prețul de depozit este cel mai mic. doTERRA oferă niște reduceri destul de substanțiale la pachetele de înregistrare. Practic, fie vă creați contul de membru cu o taxă de 24 de euro și puneți în coșul de produse produsele dorite în funcție de nevoile personale. Dacă ajungeți cu comanda la minim 200 de puncte, punctul e cam pe acolo cu un euro, primiți cadou și uleiul de tămâie. Fie alegeți unul din pachetele de înscriere recomandate de către doTERRA. Sunt niște pachete la care doTERRA a făcut reduceri față de prețul de depozit. Rețineți, pentru că este extrem de important acest lucru. Exact așa cum menționa și Nicoleta, ea și-a dorit 3 uleiuri plus un difuzor, da? Cele 3 uleiuri cuprindeau și uleiul de tămâie, iar prețul, dacă le aduna, eu mi-am dat seama așa numai din ce mi-a zis, tămâie plus încă celelalte 2 uleiuri și difuzor, ajungeau undeva la vreo 200 de euro. Așadar, întotdeauna aveți șansa să ieșiți mai ieftin cu un pachet, iar ca pachete recomandate, foarte și recomandate pentru că din experiență, da, din experiența noastră vorbim cu mii de oameni pe care am ajutat deja în acest domeniu și am remarcat că aceste pachete Natural Solutions Enrollment Kit este un pachet care se adresează întregii familii, vine cu o varietate de uleiuri, vine cu difuzor, vine cu produse de igienă corporală din gama On Guard și pentru îngrijirea părului, vine cu soluții pentru sănătate de la interior la exterior, cu soluții pentru baza nutritivă, da, Lifelong Vitality Pack și probiotice și enzime digestive. La prețul pe care îl vedeți pe ecran este deja cu o reducere, aici sinceră să fiu, nu știu să vă spun exact reducerea, însă este undeva între 100 și 200 de euro reducerea. Mai important, primi și uleiul de tămâie cadou la pachet și în plus, da, încă un ulei de tămâie. Însă ce e important legat de acest pachet este că este un pachet numit Fast Track. Asta înseamnă că cei care aleg să-și creeze cont cu acest pachet, dacă în următoarea lună aleg să-și placeze o comandă pe programul de fidelizare LRP de minim 100 de puncte, mai au încă niște beneficii extraordinare, respectiv încerc programul LRP nu de la 10% puncte recompensă, ci de la 15% și în plus mai primești și 100 de puncte ca un fel de voucher de 100 de euro cadou. Apoi avem pachetul Daily Habits Kit. V-am adus aici câteva pachete cu care noi am lucrat mult și am văzut că se potrivesc în general. Oricum, persoanele... Cele care doriți cont, oricum veți fi consiliate în mod particular, însă cel pe care vreau să-l menționez, pentru că este cel mai popular, este cel din mijloc, Home Essentials Kit, cel care la prețul de 276 de euro, preț final cu transport inclus, vine cu 10 uleiuri de bază. Da? Dacă v-ați întrebat cu ce să încep în acest domeniu, pentru asta a fost făcut acest Home Essentials Kit, pachetul cu uleiurile pentru întreaga familie. Sunt uleiurile de bază de la care pornim. Claudia v-a prezentat și o simfonie a celulelor, pornind de la acest pachet de bază. Toate simfoniile încep cu tămâia și se termină cu peppermintul și le avem pe amândouă în acest pachet. Avem 4 blenduri pentru sistemul imunitar, pentru sistemul respirator, le recunoaștem importanța în această perioadă, pentru sistemul digestiv de asemenea, vin sărbătorile. Avem 6 single oil-uri, printre care tămâie, peppermint, oregano și melaleuca ca antibiotice naturale, lavandă și lemon pentru purificare. Oricum pe grup găsiți inclusiv înregistrări video unde este prezentat în detaliu acest pachet, de aia nu o să intrăm. Exact, însă ce vreau eu să specific este faptul că acest pachet vine cu o reducere de 92 de euro față de prețul de depozit, da? Deci având cont de membru la doTERRA, dacă v-ați lua aceste produse, v-ar costa cu 92 de euro mai mult, nu mai plătiți taxa de creare a contului, primiți și un difuzor gratuit și mai primiți și o tămâie gratuit. Prețul care apărea acolo, n-am mai apucat să facem calculul, dar practic plătiți 276 de euro și primiți produse în valoare nu de 440, ci de mult mai mult. Da, 276 plus 24 plus 40 plus 92 plus 72. Și vedeți ce iese. Da? Deci rețineți uleiul de tămâie cadou la orice comandă de minimum 200 de puncte. Cei care aveți deja cont la doTERRA puteți să vă puneți în coșul de produse ce produse doriți. Dacă ați ajuns la minim 200 de puncte, vă garantez că veți primi cadou acest ulei și puteți mai mult, puteți să-l primiți de
maximum 4 ori pe cont, făcând 4 comenzi diferite de minim 200 de puncte. Și aici chiar vreau să vă recomand și colecția de uleiuri antice, cei care aveți deja cont pentru a beneficia încă de tămâie în plus. Cam astea sunt informațiile pe care am vrut să vi le prezentăm în această seară. Ne bucurăm și le mulțumim invitațiilor pe care am avut în această seară pentru informațiile transmise, informații bogate. Vă recomandăm să vă bucurați cu toții de efectele și beneficiile uleiului de tămâie primit cadou gratuit luna aceasta la doTERRA. Să vă bucurați de sărbători frumoase alături de cei dragi și să ne revedem cu bine în fiecare marți și joi. Marțea viitoare vă așteptăm cu un panel în care vom vorbi despre uleiurile esențiale la gătit. Și cei care nu aveți cont și doriți să vă faceți cont, neapărat să scrieți pe chatul de pe grup de la acest live. Vreau cont și atunci un administrator o să vă contacteze și să vă ghideze către persoana care v-a invitat pe grup. Exact. Vă mulțumim pentru atenție și că ne-ați fost aproape în număr atât de mare până la această oră și să aveți o seară minunată. Cred că au folosit multă tămâie și au devenit foarte răbdători și liniștiți, echilibrați. Noapte bună, vă dorim! Noapte bună!